Salutare, tovarăși! Mi-ați venit la o oră de stream pe Make Palora, adică eu. Continuăm cu Descent Freespace, The Great War. Expansiunea Silent Threat. Salutare, tovarăși, la Xbox, bine, în stream. De mâine până pe joi, o să fie Fantasy General 2. Asta o să fie. Pentru că jocul se lansează pe 5 și de ce nu se face un pic de publicitate? Pare interesant și mai vreau să joc. Și probabil vineri ori Descent Freespace înapoi sau Witcher 3. Vedem ce chef am. Ia, Miraj. Asta e melodie Miraj. Și da, mă uitam la o scenă din Animatrix. Care a fost bună la vremea, unele din ele. A fost în general făcute la nimereală. Unde ești tu, Crocnosos? Cool. Și dacă vedeți acolo în colțul dreapta jos, este Șivanul, care data trecută o zis că ar fi foarte cool pentru el să vină să ne dea pumni la nava noastră. V-am spus că l-am văzut. E ok. Războiul continuă cu toate aproape câștigăm. Aproape câștigăm, asta e tot ce contează. Deși ultima oară am distrus 4 crucișătoare inamice, nu? Imediat ce am hotărât eu că e clar, aliații mei nu prea se descurcă și timpul să car eu bombe antinave capitală. Ok, unde ne berăm? Eram la nebucurând de melodia asta. Tam, taram. Nu-i rea. Astea să vor să fie fightere? Poate, sau doar arme. Nu-i rău, în fine, continuăm. Deși e posibil să terminăm astăzi cu campania asta și după aia data viitoare Freespace 2. Pentru că data voturile sunt un pic în majoritate. With our victory in the IKEA system, Allied forces have succeeded in eradicating the Shivan presence from almost every corner of Terran Vasudan space. Only one Shivan stronghold remains, the Ross 128 system, site of the first Shivan attack on our territory. The GTA and PvE have deployed all available ships to Delta Serpentis in preparation for the invasion of Ross 128. The assault will be led by the GTD Bastion and the PVD Pinnacle, the finest ships in the Terran and Vasudan fleets. Și bineînțeles o să trimitem doar una de fiecare. Intelligence believes the Shivans have enough supplies and warships in Ross 128 to mount a significant defense. Special Ops has been tasked with doing whatever it can to reduce the amount of resistance our fleets will encounter as they scour the system. Our operations will be divided into 2 phases. In the first phase, our squadrons will perform a reconnaissance in force of the system to determine the optimum Allied attack strategy. In the second phase, after the invasion begins, our squadrons will conduct strategic assaults against key Shivan positions. We will be deploying all available wings on continuous rotation, so when you leave here, report to your squadron leaders for immediate mission briefings. The Krios itself will remain standing by in a hidden location should problems arise during the invasion. Research and development has made available 2 new weapons to assist our forces in the invasion. A variant of the Synaptic Bomb, GTI's cluster warhead, has been designed for attacks against groups or wings of enemy ships. Upon reaching its target, the primary warhead fragments into multiple secondary warheads that explode within a split second. The detonations produce a field of high-intensity explosive charges, making the cluster bomb most effective against fighter formations and freighters. The cluster bomb has a large blast radius and can destroy your fighter if detonated at close range. Fantastic, exact ce vroiam, o armă care să mă sinucid. The EMP missile has just completed field testing, and R&D's scientists are conducting a final evaluation of its design.
The missile is designed to produce a large electromagnetic pulse that scrambles sensors, communications, and navigation systems, crippling all small craft caught in the blast radius. We're expecting a shipment of the missiles from the repulse shortly, and anticipate the weapons will be available for use when you return from your next series of missions. Promisiuni, promisiuni. Vezi, tovarășul Alex, când o să poți, te duci la muncă, muncești foarte mult și în viitor ăla poți să-și ia alt Lamborghini pe banii tăi. In preparation for the main GTA thrust into Ross 128, our squadron is being dispatched to scout out the area. Your assignment is to scan a suspected nexus of Shivan activity near the site of the original attack on Outpost Riviera. Because our communications network in Ross 128 was destroyed when the Shivans first attacked, you will be out of contact with command for the duration of this mission. Foarte suspect că nu o să fim Gather as much data as you can. We do not know the extent of the Shivan presence in this sector, so be cautious. Expect to encounter the standard complement of freighters, transports, and fighters. Scan all warships in the area as well as any debris that you find. If you get the opportunity, scan the cargo in the area as well. Fantastic, chiar o misiune de scanat. The GTI places a high priority on this operation, pilots. It is preferable to gather a small amount of data and return safely than to gather too much information and fail to make it out alive. We need whatever you can give us, no matter how insignificant it may seem. Dismissed. Nu promit nimic, dar vedem ce se face. Putem oricând salvăm. Fucking Loki? Mergem cu Loki? De ce am merge cu Loki? Putem să mergem cu orice altceva. Light e mai mare decât low? 2-2, 1-60. Vrem să mergeți cu Loki. Hai, Max. Băi, stani pe el. Hai, weapons cu prieteni. Poate să folosească toate armele. Și cam atâta. I guess, să zicem, jocul ne dă vehiculul ăsta de cercetare odată. Poate putem să-l folosim la ceva. Și jocul zice, lor unde le-aș puneți la fel. Dar n-am mai dat iar Prometheus. Știți că ne bate cu Shivan. De ce naiba n-am avea arme care să meargă contra Shivanilor? Nu trebuie, nu vă bate, știți doar de cercetare. De ce n-am vrut arma cea mai puternică împotriva Shivanilor? Jesus. 5 rachete. Nu. 5 rachete, atâta. Nu îți merită mai mulți. Fine, mergem cu chichițul ăsta micuț care n-are nicio pic de armament. Where are the Shivans? This system's supposed to be swarming with them. Hello? What's that task force doing here? Is that a recovery op? Terran vessels, this is Beta 1 of the 91st Phantoms, GTD Krios. Please identify yourselves. Welcome to Ross 128, gentlemen. I'm afraid you've come at rather an inappropriate time. Please accept our apologies. All fighters, terminate the intruders. What? Intruders? What the hell is going on? Evasive action! Whoever they obviously aren't on our side. Let's finish our mission and get out of here. Alpha 1, scan everything you can. We'll cover you. Mersi! Jesus! Am poate mi-a dat. Arme care-s bune împotriva ăstora. Mi-a promis cover! Dar nu-i cover! Come on! Scanează! Voi mai multe scuturi în caz de față. Whoop! N-avea nevoie de HP-ul ăla. Scanează-l! Nu știu ce încarcă ăsta, dar vreau, așa că tu o să mori. Capa 2. Ok. Unde e nou cargo ăsta? Nu e nou cargo, e nou cruiser. Ok.
rămășițe pământene. Ăla a fost scanat. Următorul. Go. Wow. Help! Back up! Iar strădătorii de la... Cum ne ce nava aia? E bine că nu tragă noi. We've got the cruisers. Once we get home, we'll figure out what's going on here. E zeiuri de asta. Scan unknown cruiser, investigate ROS 128. Unknown cruiser 2 e scanat. Adică putea să-l spulberăm, cu un mare lucru de capul lui. Dacă ei nu vor să tragă noi. Eu nu știu în ce trag. Eu nu văd decât ăștia doi care pleacă menta pe aici să... Oh, da, am uitat că ăștia sunt invizibili. God damn it. Am uitat că locurile astea sunt invizibile pe scanner. Mă vreau, cine mai va trage în noi? Oh, dacă nu pot să pun ținta pe tine, înseamnă că ești ostil. Pentru cineva care are avantaje ca voi, sunteți cam varza. Al meu nu e al meu. Piu. Mai e cineva în zonă? Mai e un invizibil, ăla, de lângă navă. Hai, mai surprins pe ăsta. Bine că am luat rachetele neghidate, că n-aș fi pus-o puțin. Da pe el. Se crede că este invizibil, dar nu o să te ajute. Pare că mai sunt ceva pe aici. Al nostru, ăla nu e al nostru. Ăla e al nostru. Toată lumea a regat tot ce, nu știu dacă pot să vă controlez, sincer. Chema, stai pe loc și lasă-mă să te omor. Pentru cineva care nu poate să se pună ținta pe el, ești cam incompetent. Ok, mai sunt doi. Two. Bang. Mai e unul. Știu că trecut în fața mea? Nu, ăla e. Ironic, ar fi fost mai ușor pentru voi să vă mai de folos pentru voi de fapt să vă ascundeți ca noi. Să puteți să ne furați AFF-ul. Văzut un jump gate? Mai e unul, mai mulți. Identify Ross. Și vende brizi. Poți să scanezi? Nu. Two. Una alta e posibil să fim capabili să distrugem ambele cucișătoare. Da, dacă voi cu două crucișătoare și nave de transport vă luați atât de mult, atât de ușor, eu cred că aveți probleme. GTA Loki, rămășițe, ok? Nu e rămășițe de-a mea. Stai pe loc. Vine poliția. Sincer, nu mai ai nevoie de scutul ăsta, că se pare că merge ok. De boostul ăsta la scut. Rămășițe de rane.
Da, jocul nu vrea să scaneze. Poate trebuie să mă duc aproape de undul ăsta. Dacă nu pot să pun... Ui, shit. Dacă nu pot să pun ținta pe el, nu știu ce pot să fac eu ăsta. Și nu mă lasă să scanez cu cățile. Buu! Pare că a mea nu mă ascultă ordine să... Tragem turela aia, că putem. După aia să luăm damage. Au! Mai mine de mine. Serios, voi trebuia să fugiți în momentul în care am început să vă facem damage. În momentul în care v-am murit pe scota, voi trebuia să plecați. Da, ăștia nu vor să moară. Și nu știu ce vrea jocul să scanez eu. Sunt niște chestii acolo care vrea jocul să le scanez eu. Cred că ăstea. Cargo containerul astea. L-am pierdut alfa 2 din ceva motiv. Aici și vane. I think we've done all we can here, sir. Recommend returning to base. Ok. Toată lumea. Am făcut un obiectiv bonus. Rămâi și zitrana asta, rămas dând toată instalația noastră doar? Ai nu știu plecat. Eu am scanat toate astea. Mai e unul totuși, parcă. În același timp mai e un... mai stray fighter pe aici. Și eu peresc ochii încercând să le văd și nu le văd. Hello! Ah! Adică cine sunteți voi, sunteți niște trădători și trebuie să muriți. Și de-aia crujetoarele alea două nu puteam să le scanăm. Nu puteam să le interceptăm. Am o impresia să voi vă primiți fightere cu fiecare ocazie. Plus că sunteți cam shitty. Că noi suntem ăia, voi sunteți ăia invizibili pe radar, nu eu. Voi ar trebui să săriți toți pe mine, dar se pare că nu. Putem să farmăm niște kill-uri aici cu ocazia asta. Eu cred că e unul pe lângă mine. Oh. Aha! Cred că scriptul a murit în misiunea asta. Da, ok, deci o să fie întotdeauna 3 din astea. Ok. I'm out! Cred că am făcut toate misiunile. Gemă tot, de fapt, asta vreau să fac. Pa, am pierdut-o, nu? Dar am omorât 12 doar eu. Inclusiv o navă de transport. For having attained an outstanding number of confirmed kills, you are hereby awarded the ace. This mission was a surprise for both of us, pilot. Thanks to your scans, we have verified that the cruisers you encountered are GTI ships, originally registered as GTC Odin and GTC Thor. Official records, however, show that these cruisers were destroyed in 2 separate engagements at the beginning of the Great War. The fact that these ships were present in a highly sensitive sector of Shivan-controlled space at the same time as your deployment is more than a little suspicious. We can only assume that this operation was carried out by a rogue element of the GTI. Thanks to your scans of the Shivan transport and cargo, intelligence may soon be able to determine the motivation and intent of the rogue operation. We are already preparing a preliminary report to deliver to Terran Command. Excellent work. Merci! Dar, da, elemente... Rogue? Cum să face rogue în română? Sincer, sunt atât de curios că n-am idee cât trebuie să dau scout. Google Translate, ce zici tu? Google
Translate. Rogue. English. În română, bineînțeles. Ar ști că-ți rămâne că derbedeu? Cum e rogue derbedeu? Rogue nu e derbedeu. Pungaș. Escroc. Vagabond, tâlhar, aforist, năzdrăvan. Niciuna din... Niciuna din traducerile astea nu e ce-i rogue. Adică unele din ele, da, dar în categoria asta de elemente în afara comandamentului, rebeli, trădători, aproape, dar nu chiar. Weird. Ce foarte ciudat dacă noi nu avem traduceri pentru cuvântul rogue în română. Că Han Solo era un roguish character. Un derbedeu. Fucking română asta. Ok, whatever. Adică rogue, tragerea direct ar fi hoț, tâlhar, ish, dar din nou, în contextul ăsta nu e tâlhar, e elemente neregulamentate în afara comandamentului. Allied forces all over the system have reported major victories in their attacks against the Shivans. The GTD Bastion and her battle group have already destroyed a number of cruisers, fighter wings, and cargo depots. The PVD Pinnacle and her battle group have reported similar successes. But to completely secure Ross 128, we must decapitate the Shivan infrastructure. Intelligence believes the source of command for the Shivans in this sector to be the SD Archon, a demon-class destroyer. This ship will be the target of our next operation. Hey! Înainte de asta ne-ați spus că Shivanii nu mai au nimic mai mare decât crucișător aici. Un distrugător de crucișător. Un distrugător e mult mai mare decât un distrugător. Inteligența de fiecare dată greșește. The Archon is a hive of Shivan activity with reconnaissance sighting several freighters, transports, cargo formations, and sentry guns, and at least 2 Kane-class cruisers, the SC Golem and the SC Chimera. Meh. You will lead a GTI task force into the area and eliminate all ships you encounter. Normally, you would be significantly outmatched in such an operation, but we have something special in store. Sară bastionul și... The new EMP missile has been completed, and this mission will serve as a final evaluation. Wings Iota and Kappa from the 122nd Crazy Ivans, monitored by the GTSC Giordano, will saturate the area with electromagnetic pulses prior to your deployment. Promisiuni. The EMP cloud will impair all sensors on Terran and Shivan craft. The Shivans should not be able to target you, but you won't be able to target them either. For this reason, your loadout should include dumbfire or heat-seeking missiles. Our scientists predict the effect will last between 2 and 5 minutes. Auzi? E un pic cam mare. Cam neprecisă predicția asta. Între 2 minute sau de 3 ori mai mult. 3 minute! Sau 5 minute. Cum poate să fie mai mult diferență între cel mai repede și cel mai târziu, mai mare decât cel mai repede? E cineva surprins că inteligența, că serviciile de informații GTI și de științe sunt complet varză și ne dă de fiecare dată informații că nu sunt crucișătoare, nu-i nave mai mari decât crucișătoare aici, au un distrugător? Bă, da, pulsul EMP o să dureze undeva între 2 sau 5 minute, adică deloc sau foarte mult. Alpha, Beta, and Gamma wings will relieve the 122nd and inflict as much damage as possible while the EMP field is active. Once the effect wears off and aspect lock is possible, Delta and Epsilon wings will deploy their heavy ordnance. Command has authorized the use of GTB Ursa heavy bombers for this mission. Okay. This is the coup de grace, pilots. Once the Archon has been destroyed, the Allied fleet should have no trouble isolating and eliminating the remnants of the Shivan fleet. If you succeed here today, we will have nothing more to fear. Good luck. Mă gândeam să-mi iau eu bombardament pentru bombe adevărate, dar bombele alea nu merg au loc. Deci, serios, Hercule? Mergem cu Hercule? Beta, veniți și voi cu Hercule. Hercule! Ce să mă gândești ce aș putea să pun eu aici care totuși rupe tot? Bombardierele noastre ușoare? Magnet! Veniți cu ursa, băieți! Luați-vă toate rachetele neghidate. Asta-s eu.
Well, shit. Am stricat tot! Destroy the Shivan Freighter, dispozitive secundare. Răzugem crucișătoarele și distrugătorul. Mi-e greu să zic distrugător la ceva care e echivalentă la battleship-uri, dar I guess. Freightere, transportoare, fightere, sentry gun-uri, cargăuri. Ok. Vă rezolvăm pe voi, am zis. Shield breaker, mă. No hull damage, nu mă interesează. Oh, voi nu puteți să puneți din astea. Atunci nu vă iau cu fighterele astea dacă nu puteți să puneți din ele. Heavy bomber față de strike bomber. Poate să pună? Poate să pună. Nu poate să pună. God damn it! De ce nu poate să pună nimeni? De fapt, de ce bombardierele noastre sunt complet de căcat? Loki Light Recon. Ok, atunci. Mergem cu urse. Și le dăm urse, am zis. Moderate hull damage, low shield damage. Nu să scriem dă. Vedem asta. Dăm disruptor dacă chiar trebuie. Da, bine, cum e aranjamentul ăsta? 3-2? 3-2? What? Deci ăla teoretic considerat primar. Deci ar fi... Da, 3-2, 3-2, da. Fuck it, vă puneți armament. Leech Cannon, nu Leech Cannon, oricum le lăsăm greșit. Flail, High Shield Damage, Kinetic Weapon. No Hull Damage. Fuck it, folosiți flail-urile, de ce nu? De ce să nu aveți flail-urile? Dacă zice că face damage la scut, de ce nu? Oh, da, rachete. Hit Seekers, nu? Hit Seeker. Mai avem alte Hit Seeker? Fast Target Lock, Medium Target Lock, Slow Target Lock, Medium Target Lock. Următorul de bombe, toate sunt Area of Effect. Nu știu dacă merge și să trebuie ghidat, nu? Advanced Bomb. Area of Effect, High Damage Cluster Warhead, Standard Issue. Știi ce? Vă dau una din astea la toți. 5, deci vă dau 5 din astea, poate merge. Ce mai avem aici? Hit Seekers. Hit Seekers! Ok, și cum se compară cu... High Subsystem Damage Tactical Warhead. E bun la High Subsystem Damage numai. Requires Target Lock. Requires Target Lock. Ok, și în rest vă dau rachete din astea la alte. Hit Seekere. Să dați cu ele până vă saturați. Aia, voi ce aveți? The fuck? Cine v-a zis vouă că voi trebuie să veniți cu din astea? Eu i-am schimbat, că era un altceva așa aia. Hit Seekere și numai Hit Seekere. Yeah, Jesus. Ok, noi ce avem? Tunuri. Și rachete. Medium Target Lock. Nu știu ce mi-a pus și mie din astea când e clar că nu o să putem să folosim rachetele alea. Weird. Hai, tunuri, disruptere. Puteți să țineți tunuri și disruptere. Low hull damage totuși. Moderate hull damage. Altceva care face high hull damage. Sunt tunurile astea. It's fine. It is fine. Teoretic e fine, nu știu dacă e fine. Dacă trebuie să zicem freightere, mai degrabă ar fi bine să aibă tunele astea pe 4. Eu cred că e mai bine așa să mi le pun și eu. Tunele de distrus n-ale mari, de făcut damage mult la hull, o să fie pe astea 4 care sunt mai greu de nimerit. Fighterele cu ele și tunele alea anti-scut să fie pe mijloc. Da. Aici eu îmi iau rachetele neghidate, că dă.
Voi luați-vă hitseeker-ei, că n-am încredere în voi să faceți altceva cu astea. Nu prea v-am văzut voi să trageți cu rachete neghidate și... No, măcar așa știu că se ghidează. Invers. Asta e ăla, da? Hai și manage. Toată lumea e pe invers. Avem niște fightere, dar fightere nu pot să pună ținta pe noi, corect? Corect. Vreau să vă dau și vouă așa ceva, dar nu putem. Mother hull damage, high shield damage. Avem high shield damage kinetică. I guess. Mergem așa. Ce ne mai să facem? The cavalry has arrived, Crazy Ivan. What's your status? Eu nu pot spun ținta pe nimic. finishing off here, Alpha. Good luck. Toată lumea, distrugeți tot. Engaging the enemy. Well done, pilots. The area has been saturated. We're monitoring the engagement zone now. Iota and Kappa, return to base. Impressive, pilot. Începem înainte să vină problema. Looks like we got ourselves a purchase here, boys. Pare că EMP-ul merge deocamdată. Problema e că nu prea pot să... Văd ce damage fac și nu prea pot să coordonez atacul. Cred că am distrus motorul în cazul ăsta. Woohoo! Unde e celălalt? Că mai dăm rachete, mai vedem. Destroy cargo. Ai ajuns odată? Cât îți ia să ajungi? Rearming complete, sir. Mersi, eu văd ceva pe aici cu senzor și nu știu ce este. Mai vreau să văd ce e aici, dar... S-ar putea să fie soarele, come on. Angela știind s-ar putea să fie o bucată de ceva. E peste tot. Între timp. Și cumva am pierdut unul, idiot. Engaging enemy. The EMP is starting to wear off. We can target the fighters and sentry guns. That means I can target you too. Brace yourselves, pilots. New hostiles in the area. Venim fightere, venim fightere. Engaging the enemy. Hull taking serious damage. Pentru că să ziceți idioți. Ca aia. Stai pe loc, stai pe loc. Engaging enemy. Freighters and transports now on sensors. Acquiring target lock now. All freighters and transports have been destroyed. Concentrate on the warship. Heads up, we have company. Asta e viu. Roger, sir. On our way. Asta este viu, nu tot e viu. Engaging now, sir.
Mare mort! Fucking obstructed, serios. The cruisers are waking up. Delta Wing is moving in. Breaking to attack. Come on, dăm rachete odată. Destroyed the Chimera. Engaging the enemy. Rearming sequence aborted. Sorry, eram ocupat. Roger, sir. On our way. The SC Ogre has entered the area. The Shivans must be retreating from the Allied engagement zones. Breaking to attack. Distruge la Alpha. Engaging now, sir. Beta, luptați-vă cu cei aproape. Engaging now, sir. The SC Kraken has arrived. Can anyone of you... The EMP is fully worn off, and the Archon is now on sensors. Epsilon Wing, engage the enemy. Roberto! Banana rachete. The Ogre has been destroyed. Hai, puteți dați în ăștia, ar fi mișto. E un Kraken pe undeva. Amount of missiles, sir. Calling in a support target. Știi, bătălia asta trebuia să fie mai bună, dar se pare că nu. Bătălia asta merge oribil, de fapt. Multe pierderi peste tot, cu toate că ăștia nu pot să pună ținta pe noi, că ai nu știți idioți. Engaging enemy. Am vă atacă inamicii. Din aici te mor. E mai, Krishna, mori odată. Știu că vrei să mori. Great shot. Krishna, unde ești? Unde e celălalt Krishna? Multe pierderi, trebuie să facem întăriri? Nu. The Kraken is history. Toată lumea atacați Attacking ăsta. your target. I'm on it. Can anyone of you flyboys give me some cover? Nu știu ce dracu ăsta e, pentru că să fac așa. Fără rachete, ticălosule. Nu-ți trebuie ție rachete. E că te-a tras în tine atunci, de ce n-ai vrut să mori, a? Roger, sir. On our way. Crap, se uită la mine. Un pic de ram, doar un pic. Nu vezi văjul? Come on, turelă, mori. Știu că vrei. Și tu să nu explodezi lângă mine. Engaging now, sir. Beta. Can anyone of you flyboys give me some cover? Rearming complete, sir. Aici, spre Krishna, acum vin. You've got a bogey on your tail. Știu că am un ticălos pe gură meu. Ăla e al meu. Haos pic, doar un pic de haos. Damn it. Auzi, de ce n-am putut noi să aducem distrugătoarele noastre? Când ăștia erau cu AMP-ul pe ei.
Veneam așa mișto aici cu distrugătoarele noastre, am fi rupt pe ăștia fără probleme, dar nu. O să venim doar dacă fighter-urile noastre. Unde ești, fraiere? Eu lasă în fight, aliați în pace. Mai e ceva aici. Rămășițe. Ok. Ăla era aproape mort, ceea ce e bine pentru mine. Unde ne pe lansatorul ăsta? Am impresia că ăsta ne fac nouă probleme. Gama, e timpul să pleci. Gama nu poți pleci. Engaging enemy. Engaging enemy. Toată lumea atăcați toate navele. Tot ce putem să atacăm, tot să atacăm. Unul de bombardier nostru se dea degeaba, am observat. Să fie complet inutil. Dacă ai putea să mori! Ce să vină? Scaun de căcat! Bineînțeles că... sistemul meu de targeting pune ținta pe cea mai aproape unitate, care e distrugătorul ăla, să pună ținta perfect. Nu promit nimic, să-mi pun de treaba de sfârșit singur. Unde ne-ai? Următorul! Alright, acel e mort, toată lumea atacat ce m-a rămas. Avantajul ăla micuț pe care l-am avut. Să zice că a fost ok. Alpha a murit complet. Cred că a explodat arconul lângă ei. Yes, sir. All hostile targets have been eliminated, Command. The area is clear. Alpha e moartă complet, Beta a pierdut 1, Gamma a pierdut 2, Epsilon a pierdut 2. Deci jumate din forțele noastre sunt moarte. Și misiunea nu s-a terminat. Command, you copy? This is Delta 3, over. Oh shit. Am pierdut comunicația, comanda. You know, I haven't received any messages from command for the past 10 minutes. Cred că e timpul să ne înarmăm, piloți. Gamma 1 to Giordano. Can you hail the Creos? Rearming complete, sir. We're having some communications difficulties, pilots. Stand by. Eu văd un jump drive. Are those the crazy Ivans? What are they doing back here again? This doesn't smell right at all. Alpha Leader, I recommend getting out of here. De acord cu tine, dar... Wow! What the hell? EMP! Ne-a dat cu EMP un bot. Jump! I want to jump! Can any one of you flyboys give me... We got hit by EMP. Oh no, oh no! Cineva nu t-a dat! Shit, shit, shit! Come on, dăm motor! I need engine power! E posibil să mor când am... Când am sărit când trebuia să sar. Cazul în care trebuie să refac misiunea. Fantastic! Yay! Ow, ow. Vane was killed by another causes.
Serios, jocule? Din astea facem. Ok, fine. The cavalry has arrived, Crazy Ivan. What's your status? Engaging the enemy. Oh, I'm just finishing off here, Alpha. Good luck. Ok. Eu să mă ocup de... Well done, pilots. The area has been saturated. We're monitoring the engagement zone now. Iota and Kappa, return to base. Trebuie să ne mișcăm, am zis. Roger, sir. On our Trebuia way. deja să fie ăsta la mine armat până tragă tot făceam. He's hot. Looks like we got ourselves a turkey kick here, boy. E un pic de boost, stăm lângă el, continuăm cu rachete. Yeah, man, mor odată. Văd explozii. Văd multe explozii. The golem has been neutralized. Ok. Rearming complete, sir. Mersi. Hai, mai avem distrus cargourile astea, văd, că ăștia noștri nu vor să distrugă. Mie s-a ocupat să ciunească pe nava asta care stă pe loc. Vrei să mori? Excellent job, pilot. Mai Roger, sir. alimentăm On our way. avem. Ok, am totuși ceva distrus aici pe care vreau să-l distrug înainte să mă realimentez. EMP is starting to wear off. You can target the fires with sentry guns. Engaging enemy. That means they can target you too. Brace yourselves, pilots. New hostiles in the area. Hai odată! A început să tragă Rearming mine. complete, sir. Înseamnă că nu vrea să moară. Ok. Check your six, pilot. It's fine! Oh shit. You've got a bogey on your tail. Dar de ce rezitați voi dintr-o dată la damage-ul ăsta? Engaging enemy. Break up that transfer is now on this. Firing target locked down. Heads up, we have company. Come on, come on! Ia, asta trăgea în mine, tot ăștia. Schimb, eu am o țintă mai importantă decât toate astea. Roger, sir. On our way. Oh, serious damage. Chill. The cruisers are waking up. Delta Wing is moving in. Attacking your target. Am dat rachetele alea. Engaging area. Engaging now, sir. Am nevoie de rachetele alea și am nevoie de rachetele alea acum. Dacă nu mai ai nevoie de rachetele alea. Join the Chimera. Engaging now, sir.
Rearming complete, sir. Sunt aici, sunt aici. Nu mă să dăm în toate faptele astea, că The ogre has entered the area. The Shivans must have retreated from the Allied engagement zones. Hull taking serious damage. Gamma e ținta ta. Delta e Yes, ținta Kraken ta. has arrived. Affirmative, sir. Epsilon e Attack ținta it ta. now, sir. The EMP is fully worn off, and the Archon is now on sensor. Epsilon Wing, engage the enemy. The ogre has been destroyed. Distrugeți ce puteți. Affirmative, sir. Attacking your target. Alpha atacă tot ce poți. Beta atacă tot ce Engaging poți. the enemy. Trebuie să ne concentrăm pe tot ce putem aici. Cam îmi pute treaba. Kraken is history. Can any one of you flyboys give me some cover? Roger that, sir. Engaging now, sir. Robe tot, robe tot. Engaging now, sir. Come on, avem prea mult căcat pe aici. Mult prea mult căcat. Inclusiv un transportor pe care vreau să-l distrug. Azrael era? Azrael cred că era. Nu da bine, că mă doare. All freighters and transports have been destroyed. Concentrate on the warship. Iar pierde motorul de... Engaging now, sir. O tonă de fightere. Problema e că și ăștia ca și mine trebuie să pune sit automat pe distrugătorul ăsta, mă să pună ținta pe fightere. Dar asta merge mult mai prost. Ți-a dragoare de rest! Oh, să vin în spatele tău, că Taking pot. damage. Request cover. Am nevoie de Roger protecție that, aici. sir. Ăștia prea mulți. Come on, Durja, mor odată. I need to rearm. Calling in some support. Beda! Eu ce buton. Asta e ținta voastră, ia vedeți dacă puteți să mă spărați. Acum acestele cred că le-am dat arme anti-hull. Toate fighterele astea aici, că e mai greu să o moară. Trebuie să schimbăm oricum, până la urmă, yes, chiar e. Come on, mori! Can any one of you flyboys give me some cover? Engaging now, sir. Avem idee, cred că trebuia să-mi iau eu bombardier ca să termin cu alea mai repede. Dar nici un bombardier n-are armele potrivite să ne luăm la harță cu fighter și să toară fighter pe aici. Come on, bagă viteză! Impressive, pilot. Come on. Putem să rupem pe ăștia. După aia suficient. Au bombardiere? De când au ăștia bombardiere? Roger, sir. On our way. Am și troiela asta de căcat. Fucking kidding me. Ah, da, o să fiu aia.
Au, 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 au. Rog să mor odată. N-ai mai cargo-ul ăsta. Au. Acolo-i cargo-ul ăla, acolo-i cargo-ul ăla. Engaging now, sir. Atacați tot ce de atacat. Taking damage. Request cover. Nu există cover, există doar moarte. Au. Da, liberează-mi nava. Știu când ai muniție, dar... Rearming complete, sir. Mersi! Fuck, Krishna iar a venit ăștia peste curul meu. Bă, dar ăsta de mei! Numai pe mine trebuie să vii tu de fiecare dată. Numai pe mine. Vezi, pe dracu. Engaging now, sir. Nu lăsa pe ăsta să treacă pe lângă voi, bă, campou. Krishna e moartă? Ne faci turele de rachete astea. Pe undeva? Cred că mai consuma rachete degeaba încercând să dau pe... Sper nu trage în mine. Can any one of you flyboys give me some cover? Engaging now, sir. Krishna. Demonul ăsta are prost de obicei să lanseze fightere. Aia e problema lui, e aproape mort totuși. Am fi lângă el și l-a rotat. Bravo mie! Ce crezi că faci tu pe aici? Impressive, pilot. Aha. Dacă și voi ați fi mai agresivi, poate ați face la fel de bun ca mine, ați luat toate metalele de lume și comanda v-ar trimite în cele mai de căcat misiuni posibile. Este adevărul, cu cât ești un soldat mai bun, cu atât misiuni mai periculoase îți primești. Până ești omorât. Da, hai să vezi partea altă. Come on, boys. Alimentați-vă dacă trebuie, dar distrugeți data cu șotorul ăsta. Ești și numai rachete. Au. Roger, sir. On our way. Attacking your target. Dacă distrugeți-vă data. Și atât de greu. Your target. Whoops. Dar nu vrea să moară din ceva motiv. Rearming complete. Roger that, sir. Toată lumea veniți după mine. Toată lumea de gaz din nou. Engaging now, sir. Yeah, fine. These are my target. Affirmative, sir. Disarming your target. Checatul ăsta de fișietor nu vrea să-și ia damage. Mai ai turete, mai ai turete. Au. Nu repezi restul cu ele.
Am găsit-o. Da, asta nu-ți marginea damage. Taking damage. Request cover. Din ceva motiv. What the fuck? Nu trebuie să dea damage. Teoretic e mod. Unde e? Unde e? Faci mă gândești deja momentul. Au murit scriptul sau ce? Ia nu-ți dau și mă uit la ceva care nu-l văd. Ia de-mi unde e? Eu mai aud o turelă pe undeva, dar tot fie ai mei care mi-aud. Hello! Dacă îți luăm tot armamentul și după aia în continuare la distanță. Da, unde n-ai baia acum? Acolo? Direcția generală, aia. Trebuie să te calmezi. Aha. Ok, am distrus toate turelele astea. Attacking your target. Roger, sir. On our way. Spune că să moare. Te rog, nu te băga în toată muniția noastră. Attacking your target. Motoare nu mai are, comunicații nu mai are, mai are fighter bay-urile care nu pot să fie distruse, că sunt parte integrală. Turele nu mai are. Rachete nu mai are. Rearming complete, sir. Dați moment, tovarăș. Să vedem dacă pot să fac asta fără să repornesc misiunea iar. Silent Fred as the arch on invulnerability. Invisible. Gamma 1 will be invisible. Nope. Fine, restart și nu mai dăm din la ei noștri. Fine! The cavalry has arrived, Crazy Ivan. What's your status? Engaging enemy. God damn it. Oh, I'm just finishing off here, Alpha. Good luck. Well done, pilots. The area has been saturated. Fiecare are Monitoring the ordine. engagement zone now. Iota and Okay. Kappa, return to base. Great shot. Mersi. Ai, am văzut un... Are scuturile pornite? N-are scuturile pornite. Looks like we got ourselves a turkey fit here, boys. Nu ne cobi. E rău dacă ne cobești. Come on. Păi foc! Foc, te rog, foc! Aud focul.
trebuie să faci foc? Părere stupidă. Ce trebuie să faci foc? Și până la urmă cred că e bine că am dat asta. Te rog să tragi. Roger, sir. On our way. Parchez aici să tragă în Lilith-ul ăsta. Stai, ce fac asta? Poți să grăbezi viteza, dar după aia poate ratezi ceva și nu vreau. Dai chef! Fac în 17 secunde. Come on! Tu talent! Calcă și tu viteza, trebuie să fii rapid, să mă reamintesc. Scuze, este nea. Și o să care muniție. The EMP is starting to wear off. We can target the fighters and sentry guns. That means they can target you too. Brace yourselves, pilots. New hostiles in the area. The golem has been... Ăla-i de mort. Mai ales structurile astea înainte să ne distrugă ele pe noi. Can any one of you flyboys give me some cover? Alpha, distruge ținta. Attacking your target. Nu dracu e. Ia, poate. Rupe-i vâșul, Alpha, rupe-i vâșul. Impressive, pilot. Bun, Arjun e mort. Freighters and transports now on sensors. Acquiring target lock now. All freighters and transports have been destroyed. Concentrate on the warship. Heads up, we have company. Krishna, ok. Voi de unde ați venit totuși, capabil de... Rog să mori! Rupe vâșul, bun băieți, așa mai merge, băi! Alpha, Engaging enemy. tot ce mișcă trebuie distrus. E ceva acolo. Dar nu-mi dau seama ce. The cruisers are waking up. Delta Wing is moving in. Chimera. Ok. E 93 ăla. Mă, era la New 93. bandits in the area. Hai să ajut, dar n-ai dreptate, trebuie să urmă în altă parte. Eu am numărul ăla, unde este? De ăsta. Ah, fuck. Dragonii, eh? Ogre has entered the area. The Shivans must have retreated from the Allied engagement zones. Come on, stai pe loc și mori. Știi că vrei. Can any one of you flyboys give me some cover? N-am promis nimic. Yes, the Kraken has arrived. Destroyed the Chimera. Impressive, pilot. The EMP is fully worn off, and the Archon is now on sensors. Epsilon 1, engage the enemy. Man. Curățăm cerurile și după aia ne ocupăm de restul. Bun, ogre mort. Îmi pare că dacă las de capul ăsta descurcă mai bine decât dacă le dau instrucții. Scripting! Krishna, stai pe loc și lasă-mă să te omor. Nu mă interesează de Arcon, mă interesează de... Nu mă interesează nici de tine. Ați morți toți. Și urmați doar Krakenul. Krakenul, ce tânăr ești. Na, e mort. În curând.
Roger, sir. On our way. Support preocupat. Alright. Mort. The Kraken is history. Naturela care trage, mine mă interesează tot. Rearming complete, sir. Pare că ai una din ele? Can any one of you flyboys give me some cover? Am promeni mei. Toți, dar am văzut fighterele la Crădăunt, așa că... Krishna! Bine să mori, Krishna! Știu că vrei! Nu muriți în explozie, idioților! Na, eu data asta vezi mult mai bine. Când mi-a băgat eu botul la ordinea ei. Beta aș lua damage, dar e ok. Cool. Toată lumea vie! Woohoo! All hostile targets have been eliminated, Command. Nimeni nu a murit de data asta. Ia, să vă fie elecție de mici de tovarăși, nu ne băgăm noi peste ei. Command, do you copy? This is Delta 3, over. Și acum să ne pregătim pentru faza care urmează. De fapt, hai să nu mai facem asta, să vedem ce ghidul cu ocazia asta. The last hurrah. Ok, da. Așa mă gândeam și eu. Când Gamma 1 zice că trebuie să plecăm, trebuie să plecăm. You know, I haven't received any messages from command for the past 10 minutes. Așa, Gamma da. 1 to Giordano. Can you hail the Krios? Am distrus tot fără o pierdere. Flawless We're having victory. some communications difficulties, pilots. Stand by. Uh-oh. Uite că vin. Are those the crazy Ivans? What are they doing back here again? This doesn't smell right at all. Alpha Leader, I recommend getting out of here. De acord, e să plecăm. Cineva a pus ținta pe noi. This is the GTD Krios calling any allied ships. We've been attacked by GTI bombers. Weapons are offline, hull integrity critical. Request immediate assistance. Recepție. Oh my gosh. Jesus. Serios, e aproape moartă, nu știu dacă putem să salvăm. Full speed vengeance. Nu putem. Thank goodness you're here, pilots. Protect the escape pods. We have to warn the GTA. Trădători! În rândurile noastre. Bam, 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 bam. Primary objective failed. Abbiamo ajuns acolo. Krios is down. Răzbunare. Peta, cum ai murit? Oh, shit. Fight for your lives, pilots. Save those pods. Somebody find an open channel. Am realizat acum dintr-o dată că e plin de invizibil pe lângă noi. Jamming all our long-range comms. We've got to take it out. Gamma, aia e ținta ta. Epsilon, aia e ținta ta. Toată lumea luptească la moarte. Mayday! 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 This is
Scammer 1 of the 91st Phantoms, GCD Creos. Can anyone hear me? Oh, shit, there's nobody. Scammer 1, this is the GTD Soyakaze, intelligence. What's your situation? The Creos is gone. Being attacked by Terran ships. Requesting immediate extraction. Stand by, pilot. Notifying command and heading to the Creos' last known location. Sit tight, we're on our way. Sit tight. Mai greu de zis decât de făcut. Adică până una alta, dacă ăștia vin cu sigur o aripă contra toate ale noastre, toate 5, teoretic suntem 4 sau chiar 3 întregi, dar... iar sunt vizibili. GTD Soyakaze, ready to assist. Retrieving pods and deploying reinforcements. Unde e Soyakaze? Ce e Soyakaze? Aveam încă un distrugător pe aici. Hello, Soyakaze! Alpha, treaba ta e să protejezi Soyakazele. Am văzut ceva pe partea asta. More fighters incoming. They're trying to sanitize us. Tropezi tot? Keep those gunners occupied, pilots. We need to buy those pods some time. Shit, pierde poduri. Sigma Wing is here to reinforce you, Alpha. Lost some of the escape pods. God damn it. God damn it, am pierdut navele de salvare. Oh my gosh. Din capsule. De fapt. Thank goodness you're here, pilots. Protect the escape pods. We have to warn the GTA. Dăm mai aproape, cu un HP Crios nu se rezolvă mare lucru. L-am luat unul din ele. De ce moment când ești prea aproape? Fight for your lives, pilots! Save those pods! Somebody find an open channel! It's no use. That science vessel's jamming all our long-range comms. We've got to take it out. Epsilon nu e ținta voastră, noi încercăm să vă protejăm. Mayday! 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 Scammer 1 is 94th Phantoms, GTD Creos. Can anyone hear me? Alpha protejează ținta. Scammer 1, this is the GTD Soyakaze, intelligence. What is your situation? The Creos is gone. Being attacked by Terran ships. Requesting immediate extraction. Deci eu trebuie să fiu acolo ca să-l distrag atenția lor când o să vină peste Stand mine. by, pilot. Notifying command and heading to the Creos' last known location. Sit tight, we're on our way. Ce naiba mâncără mea? Până afară de invizibile ăștia în locurile lor de cap. GTD Soyakaze, ready to assist. Retrieving pods and deploying reinforcements. Delta. Epsilon. Protejați capsulele. Toată lumea să fie aici. Ok.
Se ocazie dacă te-ai putea să te grăbești. More fighters incoming. They're trying to sanitize us. Those gunners occupied, pilot. We need to buy those pods some time. Signal is here to reinforce you, Alpha. Alpha 1 deja au murit. Escape 1, adică. Lost some of the escape pods. 2 la fel. Deci ne mai rachete. Up the Pentagon. The information has to get through. Woo! The veneer has been destroyed. Rămâi văju. Destroyed the Acer. Alright. Well, am încercat, dar n-am văzut pe ce shit happens. Cred că era scriptat să moară mie, dacă nu, mai las. Nu trebuie să mai facem cu toate până la urmă. Pardon! Nu merge mai bine spartul ăsta, nu? Ok, unele din ele ne-au intrat înăuntru. E posibil ca să fi luat câteva din ele. Misiune îndeplinită! 3 pierderi la noi. We can't risk any more time here, pilot. We're jumping to a secure location and uploading our coordinates to your ship. Soyakaze out. Mersi pentru salvare, Soyakaze. Ah, well. N-am pierdut decât distrugătorul nostru. Și 3 fightere. This is Admiral Tess of the GTD Soyakaze. I cannot imagine what you must be thinking, pilots. To return to your command ship after what was to have been a great victory, only to find it under attack from your fellow officers. Though you fought valiantly, the Krios and most of her crew were lost. They died a bitter death, betrayed by the very organization they swore to defend. This development has grave implications for the future of the Terran-Vasudan alliance. Terran Command has already been notified of our situation, and will be updated as we debrief the survivors of the Krios. I will address the crew of the Soyakaze tomorrow with our findings. In recognition of your contributions to the Allied victory over the Shivans, the GTA has awarded you the Medal of Honor. Take comfort in the fact that, though your return is not as triumphant as it should be, we will never have to fear the Shivans ever again. Yay! E sigură de asta? Eu ce-am omorât pe aici? Doar 6? Ce e drept doar 6 kill în misiunea asta? 5 Hercule, 1 Meduză. Ok. Total, un Apollo, ST-uri, 4 chain-uri. Serios, n-am un Lilith? Am 4 crucișătoare, ce mai trebuie? Ok, fine. Trădați de serviciile de informație și inteligențe și securitate. SRE-ul ne-a trădat. Oh no. At 0525 hours this morning, GTA High Command declared a decisive victory over the Shivans in Ross 128 and Ikea. The species which annihilated the ancients, which devastated Vasuda Prime, which nearly succeeded in driving mankind to extinction, has been defeated. Recon units have found no trace of any remaining Shivan activity. With the Shivans gone, we should be able to start rebuilding our shattered systems and working on forging a lasting alliance with the Vasudans. But there has been a terrible new development. While Allied forces throughout Ross 128 engaged the Shivans, fighters and bombers launched from the GTD Repulse secretly attacked, disabled, and destroyed the Krios. Only through the intervention of the Soyakaze were the survivors recovered. We believe the Krios was destroyed to cover up information it had gathered about rogue activity in the research and development branch of the GTI. Once we had contacted GTA High Command, the Repulse and the R&D fleet immediately sprung into action, pulling out of Ross 128 and heading to Delta Serpentis.
Command has authorized all GTA units to consider these forces hostile and to capture or destroy them at any opportunity. Our agents have pieced together the events leading up to the Krios' destruction by analyzing the evidence salvaged from her. A summary of the report follows. Să ne zburăm! Țineți minte Kriosul! The Krios' interrogations of the Einstein survivors suggest that research and development knew about the existence of the Shivans even before their initial appearance at Ross 128. Several science vessels, including the Einstein, were assigned to secretly study this new species and its technology. We believe the Einstein was deployed to Ross 128 and then reported destroyed so that the ship could continue its research operations without fear of outside supervision. While R&D was instrumental in enabling the GTA and PvE fleets to quickly close the technological gap on the Shivans during the Great War, events strongly suggested that the Repulse and its fleet were keeping their most significant discoveries to themselves. Based on the Einstein's appearance at the Vasudin research site in Deneb, Admiral Scott theorized that there could be an unknown number of ghost R&D ships conducting research unaccountable to the rest of the GTA. This theory was given further support when pilots from the Krios blundered upon a secret recovery operation in Ross 128 and came under fire from rogue ships. Am fost acolo. With the Krios slowly assembling evidence, the rogue elements grew in increasing danger of being exposed. The Repulse sought to destroy this information before it reached critical mass and soon found the perfect opportunity. With the Krios' fighter wings and support craft engaging the Shivans on Ross 128, the destroyer was left virtually undefended. The rebels launched bombers against the Krios while sanitizing several spec ops operations and jamming the transmissions of others under the guise of monitoring scientific data. Only the pilots attacking the SD Archon returned early enough to witness the destruction of the Krios, and it was only because of their quick thinking that we were able to recover enough evidence to implicate research and development. We have taken care to spread that information far enough that it can no longer be covered up. The silent threat has been forced into the open. Yeah, okay. We do not yet know the full extent of the insurrection, nor the rebels' motives or objectives. Unfortunately, our maneuvers against the Shivans have left our fleets at serious risk of guerrilla attacks from within. While the GTA consolidates its forces, the Soyokoze has been tasked with gathering all the data we can about the enemy's objectives. We cannot allow them the element of surprise. Report for mission briefings immediately. Cred că e cam târziu să nu mai lăsăm să aibă elementul surpriză, dar să zicem că e un pas bun înainte. Sincer, nu ne-am fi întors la atât de repede dacă n-ar fi sărit să ne atace. At ease, pilots, and welcome to the 82nd Nighthawks. I understand you're still a little shaken up after the destruction of the Krios, but rest assured, the R&D rebels will get what's coming to them, sooner or later. Terran Command and the officers of the Soyokoze are still analyzing data regarding the R&D insurrection and preparing a counterattack. You'll be fully briefed when the time comes. Între timp, a situation is developing in Delta Serpentis. Slipping behind our rear defenses, the Repulse launched a surprise attack against the diplomatic installations orbiting Delta Serpentis 4. Terran and Vasudin forces responded quickly, but by the time they arrived, the orbital annex of the Vasudin embassy was wiped out. The loss of life was less than would be expected from such an attack, but our communications with the Vasudin government has been thrown into disarray. Needless to say, the incident has not improved Terran-Vasudin relations either. Oare care-i planul ăsta? Although the Repulse has since gone into hiding, the GTA isn't taking any chances. The survivors of the attack are currently being relocated to fortified positions within the Terran-Vasudin fleet. Diplomats, officers, and supply convoys are currently en route to a secure rendezvous point within the Delta Serpentis system, where they will be joined by the GTC Challenger and the PVC Bastet. Okay. Unfortunately, R&D has access to our fleet communications network, so it is quite likely that the convoys will fall under attack. You must defend the convoys until the Challenger and Bastet arrive. Once the cruisers have relieved you, you may return to the Soyokoze. Do not fail, pilots. Dismissed.
Am totuși o întrebare, dacă rebelii ăștia ai R&D, cercetare și dezvoltare? Research and development. Dacă rebelii ăștia au avut destule forțe că se distrugă în primul rând o stație spațială și apoi un distrugător de-al nostru, de ce aveți voi impresia că odată ce au ajuns distrugătoarele alea acolo să fie totul bine? Ce avem aici? EM Pulse, are efect, Fast Target Lock, Electromagnetic Pulse. Am putea să încercăm una din astea, de ce nu? Let's go! You are late, Terrence. Our vessels have already assembled themselves. Well, probleme. Late? We launched as soon as we received our orders. We expected you to be here upon our arrival. During our rendezvous, we were vulnerable to enemy attack. Hey, pal, give us a break. We know less about this than you do. We got here as quickly as we could. Then let us be glad the rebels were not quicker. Înțeleg de ce e supărat, dar totuși. Defend the convoy. No, Jesus Christ, e gigantic omul ăsta. We have company. De ce să ăștia la 2000 de metri? Un pic cam departe. Nu știu ce am lăsat două dată, dar I guess. Parcă planul meu a fost să-i... What the hell? Jaz la 58 de HP? Cum? Hai, domnilor, ce-ar fi să nu mai tragem cu rachetele astea, că vai de curul nostru. Ok. New hostiles in the area. Shit, vreau să mă înarmez între timp. Eu mă duc eu primul, lansăm o rachetă și după aia... Mai aplecăm. Watch your back, sir. Bă, dar toți au stat cu impulsul după ei. Nu trebuie mie pulsul ăla impi? Nu, deloc. Ok, serios, cine o zis că e o idee fantastică să ne pune rachete din astea? E un... 49% deja. God damn it. Check your six, pilot. Ok, am un nou plan. Nou plan e să nu ne sinucidem cu rachete de ieri. Fine. Îți dau și una. Păi, prevăd eu haos. Prevăd haos. Support ship being deployed. Asta o să fie un haos total. Fuck that. O să meargă. Nu merge. Da, și-am schimbat nava. Suntem acum pe Soyokaze, care are lock-uri, bineînțeles, care are lock-uri. Choose a campaign, exit the Freespace, prepare for the next mission in the ready room. Îmi place ideea asta că să schimb. Da, I know. Ce-ar fi să nu tragem cu din astea? La categoria nu, ce-ar fi să nu? Care e cea mai bună rachetă pe care avem totuși, care totuși nu ne rupe fâșul? Medium target lock, fast target lock, așa mai. Că la câte rachete de IM-uri avem acolo? Ok, lăsăm pe unul să aibă rachete cu IM pulsuri. Ok. You are late, Terrence. Our vessels have already assembled themselves. Să mă informez cum e mai bine să fac oamenile astea, da? We expected you to be here upon our arrival. During our rendezvous, we were vulnerable to enemy attack. Bitchy. Hey, pal, give us a break. We know less about this than you do. We got here as quickly as we could. Then let us be glad the rebels were not quicker.
Asta e, ce? Dacă rebelii erau mai înceți, nu trebuia să vă mai faceți griji. Ăla e alfa, ne escortă, sincer, mai dau ordine să descurcăm. New bandits in the area. Tot m-a nimerit, really? Haideți, mai dau una. God damn it. Not doing what I want you to do. Nu te compar damage-ul, I guess. Excellent job, pilot. Următorul, ăla care n-are niciun pe el. Aha! Da, ok. Mai bine îți dăm cu astea decât cu laserul. Ok, Alpha 3 a variat. Ce, ți-a dat cu pulsul un bot? Eu cred că ți-a dat cu pulsul un bot. Domnilor. No hostiles in the area. Come on. În mod. E bine că nu veni cu invizibili de data asta. Deși am un că invizibili și-o luat-o. Au! Pizza are EMP-ul de râs, nu de asta ți l-am dat să morbești pe mine cu el. Au! Unde mai? Da, dar. El are EMP-ul și o să tragă cu el până la moarte. Ăla-i planul lui. Hai. Well, unii de noștri și-a damage, dar it's fine. I think we got them all. Alpha Wing, resume escort formation. A trebuit tu să ne cubești repede. I don't see why we have to guard the Vasudin ships too. Don't they have their own fighters? Most of the fleet was caught off guard when R&D attacked. I'm sure the Vasudin fighters are off doing something important. Yeah, like spying on us. If you ask me, we never should have let them into Delta Serpentis. I didn't ask you. Shut up. They can hear you. De acord. I don't care if they can. They can't do anything on their own. That's why they came running to us as soon as the Shivans attacked. Alpha That's why they 4. need us to guard every one of Țineți these gura. stupid You have a loud mouth, Terran. If you knew the truth, you would not say such things. Hey, I'll say whatever I want, fish lover. If it weren't for us, you wouldn't have a fleet to run home to. You couldn't even stop the Lucifer from glassing your planet. Pilot, that is enough. Your behavior is risking an interspecies incident. Focus on your mission and maintain radio silence. God damn it. I'll see my day more. Claro, mă, EMP-ul ăsta poate fi fost mai folositor. Come on! Haide când să-l nimerezi sau... Pare că nu. Alpha 4 nu mai vine atacul să pierdem convoiul ăsta. The freighters are down. Stay with the convoy, pilots. Don't let... Shit! Man. Serios? Ok, fine. Fine! Vă dau la toți rachete de sinucidere, I guess. Eu îmi pun lastrele invers. Ca să nimerezi ceva cu ele. Ok. Fuck. You are late, Terrans. Our vessels have already assembled themselves. Late? We launched as soon as we received our orders. We expected you to be here upon our arrival. During our rendezvous, we were vulnerable to enemy attack.
Hey, pal, give us a break. We know less about this than you do. We got here as quickly as we could. Then let us be glad the rebels were not quicker. Ok. Parcă văd că nu se pot salvezi pe așa, dar este degeaba. Dar, dacă și așa nimeni nu se plânge că în chat. Heads up, we have company. Let's go, boys. Let's go, boys. Shit. Wrong button. Excellent job, pilot. Dacă ați putea să nu dați cu rachetele după mine, că sunt lipit de ăsta, ar fi bine. Oh, shit. Nu lăsa să facă nimic. Cine mai fac EMP-ul ăsta în afară să ne plece pe noi complet? Înapoi. Înapoi informație. Se pute treaba. Heads up, we have company. Come on, rupi pe toți. Să ne lăsăm să pune ținta pe care e să pună ținta. Baby! Oh. Unde-s restul? Și-o pus ținta pe mine! Am ceva care și l-am stat. Hai, ți-ar bustă, dar ăsta e pe loc să te mor. Fine. Watch your back, sir. Haha! S-a plăcut racheta în bot. Dammit, păziți că convoiul. Care e ticălosul care nu păzește convoiul acolo? Este deja la 83%. Ok, Iota 2? Think we got them all. Alpha Wing, resume escort formation. I don't see why we have to guard the Vasudan ships, too. Don't they have their own fighters? I'm on it. Most of the fleet was caught off guard when R&D attacked. I'm sure the Vasudan fighters are off doing something important. Yeah, like spying on us. If you ask me, we never should have let them into Delta Serpentis. I didn't ask you. Shut up. They can hear you. I don't care if they can. They can't do anything on their own. That's why they came running to us as soon as the Shivans attacked. That's why they need us to guard every one of their stupid convoys. You have a loud mouth, Terran. If you knew the truth, you would not say such things. Hey, I'll say whatever I want, fish lover. If it weren't for us, you wouldn't have a fleet to run home to. You couldn't even stop the Lucifer from glassing your planet. Pilot, that is enough. Your behavior is risking an interspecies incident. Focus on your mission and maintain radio silence. Come on, ăștia să ia problematici. Merry Christmas! Mi pare că rachetele astea anti-EMP merg foarte bine la împotriva valului inițial. Ei, cum arată convoiul? 83, it's cool! E foarte cool, convoiul se descurcă. Trebuie că ne dăm cu EMP-uri la bot. Nu o să poți lansezi rachete și asta e doar ce când... Shit! New bandits in the area. Ow. Come on, more.
Unde e? Shit. Fără rachete. Refuz. Okay. Support ship being deployed. New hostiles in the area. Shit. Come on, man. Că nu mai am rachete. Săraca mea navă de suport încearcă să ajungă lângă mine. Este ultima rachetă. Come on, dăm ținta. Watch your back, sir. Știu ce vrei să-i fac. Asta să stai acolo. Atât de cât stai acolo, nu se duce pe convoi și asta e tot ce contează. Well, shit. It's about time. Big Alpha încerca să păzuiți la ceva, de eu n-am auzit mare lucru. Bun. Oh, fantastic. Nu știu să mențin rachetele astea de EMP până la urmă salva ziua. Come on, dă mai multe. Well, shit. New hostiles in the area. Rearming sequence aborted. Da, știu, eram ocupat. Fac zusuri. Dacă voi vreți să veniți pe mine în continuare, veniți pe mine în continuare. This is the GTC Challenger and BBC Bastet, here to assist. Bastet, mersi că ai venit să-mi pute treaba. Thanks for your assistance, Alpha. All ships, warm up close and prepare to engage projectiles. Pussy! Transmitting coordinates now. Gary a scăpat. Acceptabil. Important e convoiul a scăpat. Good work, Alpha. Return to base. Recepție! Acum o să-l fac că aveam 38% HP, deși eram să mor. A scăpat unul, acceptabil. Important e că nimeni din convoi n-a murit. Și nimeni de la noi. Good job, Alpha. Thanks to you, the majority of the survivors were successfully evacuated. They have been placed under Allied protection, and the GTA is now working to restore ordered communication with the PVE. Your protection of the freighters ensured that the refugees were well supplied when they arrived at their shelter. Well done. Alpha 4 exhibited conduct unbecoming of an officer of the GTA and has been disciplined accordingly. Let me remind you that all pilots have a responsibility to adhere to the highest standards of behavior, especially in their interactions with Vesudans. That's right. With the repositioning of the GTA and PVE fleets in Delta Serpentis, the way is clear for our forces to begin the counterattack. The next briefing will be at 1400 hours this afternoon. Don't be late. Nu probleme nimic. Ok. Now what? Care-i planul următor? The Research and Development branch of GTI has now staged an all-out open rebellion against the GTA. Terran Command reports that all R&D ships are pulling out of Allied operations and regrouping in Delta Serpentis and Beta Aquila. We suspect that the rebels are setting up rallying points throughout these systems, but they have proven quite adept at evading our efforts to track them down. Ce surpriză! Fortunately, the intelligence branch of GTI employs the most skilled reconnaissance and espionage operatives in the entire GTA. Scouts from the Soyokaze have located a major rallying point in a remote corner of Delta Serpentis, guarded by none other than the Repulse herself. Command has ordered us to capture the Repulse to determine the full extent of the insurrection. The operation will proceed as follows. Okay. A small strike force will arrive to confront the Repulse directly and draw its attention.
Meanwhile, Alpha Wing will arrive on the far side of the engagement zone and attempt to slip in undetected. The Strike Force will attempt to distract the repulse long enough for you to disable and disarm it. Transports will then arrive to board and capture the ship. Okay. In addition to the repulse, reconnaissance reports several freighters, 3 cruisers, and a large dry dock of unknown configuration. The dry dock is unarmed and should pose no threat, but the other ships must be destroyed. Additional units will be deployed to neutralize these threats, but you may be required to assist them once you have completed your objectives. Vasudan forces will blockade the jump notes to Beta Aquila and Ross 128 to prevent any ships from escaping. Okay. Interesant planul ăsta al tău. Exercise care during this mission, pilots. The repulse is commanded by Admiral Marcus Glaive, the highest-ranking field officer in R&D. You can be sure that he will deploy the most capable forces, including his Loki-class stealth fighters, to defend his position. Although our engineers are searching for a weakness in the Loki stealth technology, their efforts have so far proven unsuccessful. Regardless of the situation, you must do everything in your power to ensure that this mission succeeds. The security of the GTA may depend on it. Da, să trăiți, să încercăm să fim... Alternative n-avem, am. Putem să luăm Meduza, dar... Pare că o să stăm cu Zeus, să strike Pamare. Are mai multe tool-uri măcar. Diffusing și de-astea, ok. Ce avem aici? Tactical weapon, high subsystem damage, acceptabil. Anti-bomber missile? E poate. Nu pot totuși să-mi iau un tsunami bomb. Prefer să-mi iau un tsunami bomb, dacă toți suntem aici. Alpha, maintain your present position. Do not engage until ordered. Admiral Glaive, you and your fleet have been charged with the crime of high treason against the Galactic Terran Alliance. Surrender your vessels, or be destroyed. You're hardly in a position to be making demands, Captain. Do you really expect us to back down against a mere 2 cruisers? We have more backup in transit, Admiral. You can save yourself the trouble by powering down now. Captain, be reasonable. The fleet has been wiped out, and we've lost all contact with Earth. Fighting against us is futile. Surrender or be destroyed. This is your final warning. I don't have time for this. All fighters, engage and destroy the Allied warships. Aștept comanda. The Lokis are breaking off to engage the cruisers. Now's your chance, Alpha. Disable the repulse before they notice you. Radar dish. Comms, weapons, sensor, engine. There it is. Unde mai sus? Da. Nimeni nu s-a așteptat la bombardierul din spate. Alpha, disable my target. Disabling first cruiser is down. Îți pare că am distrus noi un fișător, cumva. Pare că ăștia nu se descurcă deloc. Ok, am auzit ceva. Și nu știu ce am auzit. Crap. The repulse has detected your presence. Pilots, you have 60 seconds to disable its engines before it can jump out. Move it! I am doing my best. Second cruiser is down.
The fuck? All 3 enemy cruisers are down. Jumping out now. Good luck, pilot. Come on. Good work, Alpha. Now deploying Delta and Epsilon wing. Enemy wing has just arrived. Disarming target, sir. Dracui. Sunt armele. Roger, sir. On our way. Ai nevoie de muniție când poți? Au. Unde dracu e? Unde n-ai, băi? Faci voi ca bou și nu văd nimic. Da, aici. Trebuie să ne punem noi scoturile astea, nu? Ceva de mine și cred că e un fighter. Cred. Rearming complete, sir. Okay. Alpha. Engaging enemy. Mi-am dat disarm, nu răspuns. Oh, fuck, să-l distrug și turelele. There is a turret. New hostiles in the area. Nu mai am energie, vreau shit. That sucks. New hostiles in the area. Merge mai repede așa, pusim asta. Laser turret, unde nebești? Debut Alpha 3. Come on. And maybe go. Heads up, we have company. Am cam observat că avem companie. Da, și caut iar tulere. Duki, unde e următorul? Fuck you, Repulse, nu putem călămite spațială, nu puteam să ai turelele în puse mai bine. Trebuie să stau să băjesc pe aici, unde dracu e? Eu, acolo. Roger, sir. On our way. Nu o să tragem cu... Heads up, we've got visitors. Când n-am avut noi vizitatori?
Câte naiba turele mai are astea? Ok, unde e? În partea la altă. Acolo. Trebuie să fie în partea aia la altă nave. Hello, turelă! Deci un piu! Mai e o turelă laser cu 1 HP pe undeva. Fuck it! Tsunami! Damn it! Nu mai pot să dau cu tsunami. Rearming complete, sir. Câte naiba turele mai ai tu, băi? Toate turelele din lume! Eau! Hei! Niciun piu! The repulse has been disarmed. Excellent work. Our transport will be jumping in momentarily. Keep the area secure from hostile fighters. Recepție. Fuck. Epsilon a pierdut 2, Delta a pierdut 1, Alpha a pierdut 1. Surpriză, Repals! Ai fost înfrunte de două crucișătoare. Ha, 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 ha. Cel mai decorat admiral din cercetare și dezvoltare. Whoop-de-doo. Să vede. Initiating docking approach to the repulse. All fighters protect my target. Măcar o să recuperăm repulse, o să capturăm și o să facem baza noastră din ea. Noua noastră bază. Da, nu mai zici nimic, repulse. Stai, mă gândesc că le-am antene de senzori. Mă gândesc, putea să greșesc. Ok. A rebel transport with escort has jumped in. They're attacking Lambda 1. New bandits in the area. Pilot, do not let that transport dock with the repulse. Lambda 1 is down. Pilots, we're deploying a transport. Clear out those enemy fighters as quickly as possible. Da, Lambda 1 nu aveam cum să o apăr, am avut toate fight-urile apărând Lambda 1, deci nu cred că aveam cum să apăr. Nu o să dau cum fac în rachetă de croazieră după el, nebun? I-am pierdut comunicații, deci nu mai știu. Unde ești? Unde ești? Unde ești? Oh my god. Suport! Știu că ești ocupat, dar eu trebuie să repar comunicațiile ca să văd ce naiba se întâmplă. Dacă n-am comunicații, nu mai pot să dau ordine, teoretic. Și nici să aud ce zic ceilalți. Chema. Fudge. După cum se vede, nu pot să dau niciun ordine. Come on. All fighters, protect my target. Rearming complete, sir. Merci. Și da, am distrus nava aia de... Ce dracu, feribotul ăla, ce dracu e. Bărcuța aia, na... camioneta spațială cu rachetă anticrucișător. Mai văd eu că încercați ceva. Pam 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 pam. Clip Lambda 1. Poți să nu te lovești unul de altul. Ar fi mișto. Dacă nu v-ați lovi unul de altul. Eu sunt aici. Eu ia cu păr spatele. We've secured the dock point, command. Now boarding the repulse. That's affirmative, sir. Departing now. Cam ars. Du-te să te repar și tu. I'm out of missiles. Calling in a support ship.
Hai, cheamă o navă de reaprovizionare, nu mă supăr. Chemați o navă de reaprovizionare. Uite din când vine alta care e întreagă și reparată. Și nu flăcări. Squad 1 reporting. Auxiliary systems override successful. All turbo lifts have been locked down. We are now en route to the flight deck. GTC Lone Wolf now on station, assuming defensive position. Lone Wolf? Cineva l-a adus pe Texas. Lone Wolf e Leviathan. Cool! Wow, miracol, o misiune care a mers fără probleme. Deși și ailaltă a mers fără probleme, în care am distrus o întreagă forță și vană fără nicio pierdere. Și după aia trădătorii ăștia de la Repulse ne-au distrus distrugătorul. Da. Vezi, voi noroc că trebuie să vă capturăm Repulse, că altfel v-aș fi aruncat în pe toți. Ok. Command, we have taken control of the hangar bay, awaiting further orders. Acknowledged. Now deploying Sigma and Tau wings. Șantierul ăsta pare ciudat pe aici. Alpha, aia e ținta ta. Epsilon, aia e ținta ta. Unde ești pe Delta, ce-a mai rămas din ei. Cine ești tu? Alpha. Alpha-s bombardiere, așa e, fuck. Am uitat că noi suntem bombardiere. Ok. Avem o întreagă forță de marini pe care să intre în hangar. Roger that, sir. Protejează la Wolf. Dacă aveți nevoie de suport, mă anunțați că vin și eu acolo cu tunurile mele, se rupă toți. Good work, pilots. Our Marines can take it from here. Return to base. Merci. Încă o misiune cu succes. Excellent work, pilots. Our forces executed a clean sweep of the battle area. Despite heavy resistance, we managed to capture the Repulse and destroy its cruiser escort. The Fasudans report that all ships attempting to escape the system were neutralized by the blockades. Unfortunately, we were unable to capture Admiral Glaive himself. While you were distracted by Transport Omega, a single Hermes escape pod left the Repulse's hangar and jumped to an unknown location. Attempts to track the pod have so far proven unsuccessful. However, intelligence believes the interrogation of the Repulse's crew will provide us with sufficient information to plan our next move. At present, we have determined that the Repulse was not rendezvousing at a rallying point as we had initially assumed, but rather guarding a shipyard in the process of being evacuated. Freighters had been moving supplies out of the area for several days, and the dry dock was being rigged to self-destruct. The dry dock itself is something of an enigma. Although it is constructed of standard Polaris modules, no designs exist for a configuration of this size and scope. Ah, shit. Scans indicate that the dry dock was recently occupied by a large vessel, but all maintenance and repair records have been erased. Quite what this means at this point is unknown, but Command has urged us to continue our investigation with caution. Ah, crap, asta înseamnă că au ceva super distrugător pe undeva. Dar, cu ocazia asta sunt curios dacă putem să fac ceva la misiunea asta. The mission... Nu știu care e misiunea următoare. Cum dau la misiunea... Așa, misiunea următoare. The GTS Cries. Sunt curios dacă pot să prind pe ăsta. Convoy Escort Mission nu mă interesează. Ok. Da,
Ok, deci nu aveam opțiune să-i văd capsula lui când se lansa să-l prind. Ok, acceptat. Dar serios, ăștia au un super distrugător și vreau să-l țin doar pentru ei. Trădătorilor! Nu ne chinuim aici cu ceva, nici voi o face super distrugătoare. Ceva îmi spune că vrea să fie Allied Vasudan forces at the Beta Aquila jump node blockade have called for reinforcements. The PVD Hope has taken heavy damage and the defense force is in tatters. The transmission barely got through and it looks like pandemonium out there. Sort out the mess, find out what happened, and hold the line. Further orders will be issued on site. Oh, crap. Că vorbeam de super distrugător pe care l-au, dacă e ceva capabil să devasteze un distrugător vesudian, aia este. Yeah, ok. No, nici nu-mi dă nave, fantastic, de ce să avem noi nave? Look at all that debris! I haven't seen a wreckage like that since Tomball was destroyed! Student forces, backup has arrived. What are your orders? Someone set up us the bomb. Really? Really? Say again, Hope? I don't understand. They plowed straight through us. Could not stop them. The horror. The horror. Okay. Command, is my translator broken or have these guys gone nuts? Oh, wow, we got him. We're just as puzzled over here, pilots. Deploying repair craft now. Alpha 1 and Beta 1, scan the wreckage for survivors. Invisible! ISIS repair wing on station, attempting to repair the Hope. Ce trebuie să scanez? Hai să scanăm Hope-ul, poate? Ce vrei să fac? Ok, da, astea probabil. Curvetele sau dușitoarele. Enemy wing has just arrived. We're picking up survivors, all right, but I'm getting some strange readings here. Memphis-ul trebuie să-l scanăm, ok. E bine. Subsystems compromised. Requesting repair. Wow, ceva au trecut prin 3 crucișătoare și un taifun? This is Medic Wing. We are en route to recover the survivors. Enemy wing just arrived. Ok, pe tine nu te-am scanat. 4 crucișătoare, 4 crucișătoare. Ok. Hai să scanăm înainte să ajungă ăștia, că după aia poate pierd misiunea. Command, we're picking up Shivan weapon signatures from the debris. Boom. Shivan super lasers shoot. What? That's impossible, pilot. Shivan has been excellent. Enemy presence detected. I don't know, Command, but I got a bad feeling about this. This doesn't look like any laser or warhead damage I've ever seen. Big guns. This warrants further investigation. We're preparing to redeploy the GTSC Hinton to your coordinates. It will conduct a deeper scan of the area and analyze the data. Poate, dar în cazul meu să facem un pic măcel pe aici.
Medic 1 has recovered survivors, departing now. Over serious with survivors. Ah, man, cine a băzat pe acolo? Weapons control has been restored, but the Hope will need more. Am ieșit ceva. Obiectiv secundar. Cumva. Look at all that debris. I haven't seen wreckage like that since Tomball was destroyed. Pursuit forces. Backup has arrived. What are your orders? We're picking up survivors, all right. But I'm getting some strange readings here. Someone set up us the bomb. Say again, Hope? I don't understand. Da, trebuie să distrugem. The monster. It will devour us all. This is Medic Wing. We are en route to recover the survivors. Too many. Too many. God damn it. New bandits in the area. Okay. Command, is my translator broken, or have these guys gone nuts? Poate da, We're poate just nu. as puzzled over here, pilot. Deploying repair crafts now. Alpha 1 and Beta 1, scan the wreckage for survivors. Command, we're picking up Shivan weapon signatures from the debris. ISIS repair wing on station, attempting to repair the Hope. Boom. Shivan super lasers shoot. That's impossible, pilot. The Shivans have been vanquished. Enemy wing just arrived. Ok, am scanat tot. Cool. I don't know, Command, but I got a bad feeling about this. This doesn't look like any laser or warhead damage I've ever seen. Big guns. This warrants further investigation. We're preparing to redeploy the GCSD team to secured wards. It will conduct a deeper scan of the area and analyze the data. Take. Medic 1 has recovered survivors, departing now. Ok, mai sunt invizibili, mai sunt invizibili. 2? Ah, nu mai sunt invizibili. Ok. This is Medic 3. All survivors have been rescued. They require prompt medical attention. As you wish. As you wish. Gama Delta, protejați Hope. Heads up, we've got visitors. Da, iar. Oi, invizibili. Medic 2 here. The Shadoof is falling apart on us. We are pulling out. Shit. Da, să dai și mie armament mai bun, nu? Nu, bun, ok. Mai fie MP-uri. Enemy wing just arrived. E ok. Sunt curios de ceva. Nu specific ce aveau ăștia acolo în cargoul ăla. Ah, no. Fine, kill it atunci. All survivors have jumped out safely. Oh, excellent. Enemy wing has just arrived. Nimeni nu scapă de aici. Wow. Weapons control has been restored, but the Hope will need more than a field repair. ISIS Repair 2 will attempt to bring the jump drive online. What, pilot? Support ship being deployed. Uite ce mi-a dat Lich Cannon, nu? Dar probabil ca să capturez navele alea, dar... să mi se reușe. Mai greu. Și m-am lovit de ceva cabău.
încadrează, nu trage bine. Damn it! Dacă putea să nu-ți pierd cargo de fiecare dată. A wing of Medusa bombers is targeting the Hope. Intercept them. Recepție! Chiar e haos. Giordano ne-a appear trădat. to be carrying a new type of anti-cruiser bomb. Its capabilities have yet to be determined. Make these warheads your priority. Recepție! Wow, shit! Shit! Our plane will not be extinguished. Iau! 18 HP. Cred că am dat nas cu una din trupilele lor. Suport! Am nevoie de... și avem nevoie de reparații, dar... Rachetei de ajuns. Come on! Rearming complete, sir. Cool. Am deja tras. Nu trageți! Ok. Ai ceva pe aici, în afară de ăștia? Yes, sir. Toată lumea să protejeze Hope-ul. Toată lumea pentru totdeauna. Voi dacă credeți că scăpați, greșiți. Fuck! Invizibili. Prea târziu, am salvat tot, cred. E pe loc și mor. We have successfully repaired the Hope's engine systems, setting nav coordinates. Subspace drives will engage in 45 seconds. 45 de secunde e prea mult timp. Nu mai repede, nu se poate. Mai am 18 HP, Gaba e complet moartă. Fine, Hope. Tipul black shit. Și bineînțeles bombardiere. Interesant că ăsta schimbă direcția. Shit, a lansat una. Vezi tu că scap. Hope-ul e scăpat. Putem să plecăm și noi de aici comandă sau suntem la încă intercepție? Aud un... Îți pare că escorta lui Hope a plecat. Gamma, Delta și Epsilon? Da. E rămas alt... Shit. I'm breaking to attack. A rămas Alpha și Delta. Eu și... Da. Se pare că avem prieteni pe aici. Ne-am văzut acolo. GTD Intrepid taking command of the blockade. Alpha and Beta, you are relieved. Thanks for holding down the fort, pilot. Intrepid deja ești la 89% avariat. Dacă tu zici... Te-a aripile mele? Ok. Hai. GTSC Hinton on station. We are powering up our scanners now. Hinton? Ok, Hinton, tu ce scanner ai pe aici? Să vezi ce s-a întâmplat, poate? Ok. Acceptabil. Oh, no. Command, are you seeing this? Shit. Affirmative, Hinton. Shit! Excellent work, pilot. Despite fierce resistance, you were able to protect the Hope long enough for us to recover it to a secure location. It will be a long time before the destroyer is ready for service again, but your efforts saved thousands of lives and a significant portion of our war material.
We have no conclusive data regarding the Circer warhead deployed in this engagement. It seems to be between 25 and 50% more powerful than the Tsunami. Your efforts prevented R&D from using this weapon to its fullest capability. You also neutralized every enemy vessel attempting to run the blockade. Most impressive. This will significantly impede rebel operations in Beta Aquile. The survivors rescued from the Aten cruisers appear to be suffering from severe shock and post-traumatic stress and are currently undergoing psychiatric evaluation. They are lucky to be alive, and the PVE has expressed gratitude for their safe recovery. The scans from the GTSC Hinton are highly alarming. It appears that the damage done to the blockade was inflicted by Shivan flux cannon weaponry, similar to that observed on the Lucifer super destroyer. Fantastic. Our scientists are poring over the data, and the Repulse crew is being interrogated on the matter. Further information on the proceedings has been classified, so I assume we'll be informed on a need-to-know basis. For your outstanding defense of the Beta Aquile node under uncertain and volatile conditions, you are hereby awarded the Military Defense Medal. Mersi, dar totuși puteam să nu fim la nici no bases? Trebuie să... Numai dacă ai nevoie să știi, o să afli. Pentru că am mai fost la nici no bases și asta s-a întâmplat cu tot serviciul de cercetare și dezvoltare. Am stat în secret prea mult. Well, fine, I guess. Ne întoarcem înapoi la treabă ca la Interma, că acum ne batem cu trădători. Pare că GTI-ul nu învață nimic. Securitate și informații. Problematic. With the material and information obtained from the capture of the Repulse, our counterintelligence agents have finally determined the origin and extent of the rebellion. The discovery is deeply troubling. Rogue activity within the GTI is not confined to the Research and Development branch, but involves officers in the highest echelon of the Intelligence Directorate. Effective immediately, the GTA has terminated all support of GTI operations and declared an open state of war against the organization. Și noi eram acolo. All forces loyal to the GTA, including the Soyokaze and the remnants of the Intelligence and Special Ops fleets, have been reintegrated into the main GTA battle group. Interesant. Because of the technology and sensitive information within its grasp, the GTI poses a significant threat to the stability and security of the GTA, the PvE, and all allied worlds. GTI's assets include, in addition to the ship and weapon prototypes developed by R&D, the top military scientists and strategic planners in the GTA. They are not to be underestimated. Against the GTI, our most effective weapon will be the numerical superiority of the combined GTA and PvE fleets. Our actions must be swift and decisive. Am distrus repulsul și mai au probabil încă un distrugător, Our tactical situation will be greatly improved by the latest discovery from the Soyokaze's personnel. Analysis of the GTF Loki has enabled our engineers to identify a design flaw in the Loki structural composition. This flaw renders the Loki stealth technology effectively useless, as a simple reconfiguration of sensor parameters allows the Loki to be targeted by any of our ships. All sensor systems in the GTA and PvE fleets have been upgraded with this new information. Era și timpul, nu că să pricepea să facă ceva cu ele. Command has disclosed the location of the GTI's base of operations, the Jotunheim installation in the Beta Aquile system. The existence and location of this installation were, until now, classified at the highest level. Our analysts believe that the majority of the rebel leadership and infrastructure are concentrated at this base. Inclusiv super If we are to have any chance of stopping the GTI, Jotunheim must be destroyed. The GTA will launch an immediate, all-out offensive to take out the installation and its surrounding defenses. Report to your wing stations for your specific briefings. Având în vedere că iau nu numai cei mai buni oameni de știință pe care avem, dar și cei mai buni strategiști, nu e asta o capcană? Asta pare foarte mult să fie o capcană. Adică e ținta normală. Ei trebuie să știe că noi știm asta și trebuie să știe comandamentul, o să facă publică locația stației astea și o să ne ordoneze să-i atacăm. Ah, doamne, e o embuscadă. Ah, god damn it. The Soyokaze has been ordered to destroy the Jotunheim, GTI's base of operations in Beta Aquile.
GTI conducts their most secret operations, including xenobiological research and engineering, at this facility. We believe the GTI has been studying Shivan technology and physiology here since first contact. This operation will be performed in conjunction with the GTD Intrepid and the PVD Vanguard. While the Terran and Vasudan fleets engage enemy targets throughout Beta Aquila, our pilots will conduct a strike against Jotunheim itself. A massive, coordinated assault on several fronts should overwhelm the GTI forces in this system and significantly improve our odds against the installation. Până să vină super distrugătorul cu lasere de Lucifer? Da. Our assault on Jotunheim will proceed in two phases. In the first phase, Alpha and Beta will engage and destroy the installation's fighter complement. Command estimates that the Jotunheim will be able to deploy at least 4 full wings, so their defensive screen must be neutralized before our bombers arrive. Of course. In the second phase, Zeta and Omicron will jump in and attack the installation's cruiser fortifications. Once the cruisers are down, they will target and destroy the Jotunheim. Alpha and Beta will remain on station to provide cover. Because of the shortage of bombers on board the Soyokaze, Zeta and Omicron wings will be supplied by the Intrepid and the Vanguard respectively. These pilots are veterans of the Great War with the Shivans and the 14-year war between our species, and have already seen action against the GTI on several fronts. They are more than qualified to assist you on this mission. If you need additional fighter support during any part of the mission, Gamma Wing will be available as reinforcement. Command will also deploy Delta and Epsilon at their discretion if the need arises. Okay. We have only a limited tactical profile of the installation, so be prepared to engage exotic prototypes with unknown capabilities. You are authorized to destroy any GTI vessel that interferes with your mission objectives. However, your primary objective is to eliminate the Jotunheim. All other targets are secondary. Good luck, pilots. Prototipuri exotice, o instalație secretă. O ambuscadă destul de clară. Un super distrugător de care încă nu știm încă. Oh, da, o să fie fantastică misiunea asta. Serios, mergem cu Herculele? Mergem cu Hercule, trebuie? Vrem? Oh, man, fine, mergem cu Herculele. Ce armament avem? You know what? O să încerc Cluster Warhead-ul ăsta. Avem numai 4. Cam trist. Dacă trebuie să protejez bombardierele, sincer, impulsul ăsta m-ar ajuta mai mult. Da, cred că o să încerc așa. Yeah, ok. Restul o lăsăm, cum zicea eu, Alpha, Beta și Gamma, ok. Installation Jotunheim, you're ordered to power down and surrender. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. If you do not break off your attack, we will open fire. Very well. Pilots, begin your attack. Recepție, comandament. Yes, fighter desktop. Heads up, we've got visitors. Unde? No, locheuri. Oh, no, au trimis fightele lor invizibile după noi. Oare cineva ne-a spus că nu mai sunt invizibile? Cum funcționează racheta asta?
New hostiles in the area. Bine că a lăsat după aia degeaba. Tonul de instalații aici. Ar fi păcat dacă cineva v-ar dea o muniție cluster în bot. Cât damage face? Oh, destul să moare una din aia de prima. Au. Toată lumea a legat tot. Nu stați să vă uitați ca apoi. New bandits in the area. Nave și nu știu la ce. Good work, pilots. The fighter cover is down. Deploying bombers now. Data Rogue. Command, you're making a terrible mistake. We have the technology, the resources, and the skill needed to get the Terran race back on firm footing. You can't afford to throw away your best hope for the future. Between the war with the Vasudans and the war with the Shivas, the GTA is on its last leg. The best intelligence forecasts only give the GTA 2 years before it disintegrates. The only organization capable of restoring order is the GTI. You need our help. Ești sigur de asta? Eu nu cred. Nu crezi pe de duci. Suspect. Foarte suspect. Și așa că am vrea să-i distrug eu pe ea. Da. Suspect, foarte suspect. Pot să-mi iau niște bombardiere? Pot să-mi iau niște bombardiere. Nu, e un fucking Loki. Cheats. Fine. Pot să-mi iau niște bombe adevărate? Antibombardiere? Disruptor missiles, ha? Să vedem dacă putem să ne folosim de astea. Installation Jotunheim. You're ordered to power down and surrender. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. If you do not break off your attack, we will open fire. Promisiuni. Very well. Pilots, begin your attack. Okay. Heads up, we have company. Acolo a ieșit. Hai să rupem. Param pam pam parara. Siguranță o să meargă totul bine. Altă viață că nu mai văd. Sunteți voi invizibili pentru noi, a? Au! Am lovit domnul al meu.
Unde-s armele weapons? Ow. Enemy wing has just arrived. Cât damage face racheta aia? Racheta aia nu-i face damage, fac închide mijlocul ăla. Altă turelă. Pare că altă turelă. Ow. Enemy wing has just arrived. Hai să nu facem asta. Pare că sunt 11.000 de turele în zona aia. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. If you do not break off your attack, we will open fire. Very well. Pilots, begin your attack. And... serios, are două motoare? Enemy wing just arrived. Speram să n-aibă două motoare ca să le opresc ușor. Dar, oh well. E o turelă acolo, măcar aș vrea să nimerez pe aia. No? Fine. Nu luăm de ăștia atunci. Hai ei! Ia, hai câte turele au ăștia. Enemy wing just arrived. Nu, serios, cum ți-ai dat seama că a apărut o aripă inamică de fightere? Ochiuri. Come on. Da, mai e racheta asta nu fac niciun pic de damage la ce vreau să facă damage. Heads up, we have company. Man, stai pe loc și lasă-mi să mor. Puteau să ne dea un fighter mai bun decât ăsta, dar au zis să ne fim un fucking Hercule toată ziua. Ai planul nostru. Good work, pilots. The fighter cover is down. Deploying bombers now. Zeta and Omicron, wings reporting. Targeting the cruisers. Dacă ați putea să-i puneți ținta pe cruiserele mai devreme, ar fi cool. Command, you're making a terrible mistake. We have the technology, the resources, and the skill needed to get the Terran race back on firm footing. You can't afford to throw away your best hope for the future. Between the war with the Vasudans and the war with the Shivans, the GTA is on its last leg. The best intelligence forecasts only give the GTA 2 years before it disintegrates. The only organization capable of restoring order is the GTI. You
need our help. Ah, fuck it, e disruptor missile, nu-i subsystem destroyer. Boo! Sincer mă enervează fighterul ăsta foarte mult. Problema e că n-am niciun alt fighter mai bun decât el. 40-40, 60-60. I guess! N-am fost atent la ce dracu făceau astea. Disrupt subsystems. Vreau ceva care să distrugă subsistemele totuși. N-avem așa ceva? Fine, dam fire. Mergem acolo cu toată racheta din lume. Nu vreau să scape alea în viitor. Ah, man, fine. Installation Jotunheim. You're ordered to power down and surrender. Da. Mai făcut asta. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. If you do not break off your attack, we will open fire. Very well. Pilots, begin your attack. Okay. Începem atacul. Enemy wing has just arrived. Alright, boys. Ați văzut în acțiune. Oare mai bun tunul ăsta se pare? Mă gândesc că ești foarte surprins acum că nu mai ești invizibil, nu? No eye for the fighter. I know. Enemy wing has just arrived. E încă în viață. Unde sunt amicii? Pici picolo? Azi n-am putea să distrugem hangarele direct scăpând de grija asta. Ia cineva a făcut o greșeală. Enemy wing has just arrived. Pentru mult timp. Man. Yeah, man, le-a vine să mori. A trăiat pe loc și plecat, a trăiat pe loc. Dacă l-am distrus, o să uită în continuare la mine. Nu la Au. Missile launcher. Good work, pilots. The fighter cover is down. Deploying bombers now. Zeta and Omicron, wings reporting. Targeting the cruisers. Command, you're making a terrible mistake. We have the technology, the resources, and the skill needed to get the Terran race back on firm footing. You can't afford to throw away your best hope for the future. Watch me. Between the war with the Bastudans, the war with the Sheikhs, the GA, and the Smart Pledge, the best intelligence forecast only uses GA 2 years before it disintegrates. The only organization capable of restoring order is the GTI. You
Punte. Unde ești punte? Dacă ați putea să nu trageți în mine, ar fi ok. Fine. Da, really? Ok, atunci vă distrug containerele. Pare o treabă mult mai bună de făcut. Excellent work. Jotunheim's defenses have been destroyed. Target the installation and fire at will. Watch for enemy reinforcements. No! Come on, listen. We have the prototype. It's ready to deploy. You can end the Vasudan war within a matter of weeks, months at the most. But victory is assured. You can't simply ignore. Heads up, we've got visitors. It's not my call. Times have changed, Jotunheim. We're no longer at war with them. We're allies, not enemies. We're allies in name. You know this ceasefire is only going to last until one race recovers enough to strike the final blow against the other. If one of our species has to be destroyed, let's make damn sure we're the ones alive at the end. Terran pilots, surely you can see what's going on here. Think of your friends, your loved ones, who fought and died for 14 years to support the Terran cause. Now your commanders want to throw away everything they stood for. Support ship being deployed. Pilots, you will ignore the Jotunheim transmissions and focus on your mission objectives. I don't know, Command. They didn't mention any of this in the briefing. Surely... Complete your mission objectives, pilots. That's an order. What about the orders of the past 14 years, huh? What about everything we fought for? My fiancé was on the Eisenhower, damn you. Terran paranoia. How typical. Be glad that our governments have risen above such sentiments, Blind One. I would not pardon you so freely. Now look at your own treacherous parliament, you sand-eating sod. Then tell us we're not paranoid. What are our orders, Jotunheim? Zeta Wing, remain at your post. Zeta! Zeta, nu le trăda. Lasă-le. Ce săracul ăla de navă de suport încearcă să ajungă. Mai avem pachete. Pilots, we can't afford to lose momentum now. Attempting to redirect additional forces to your position. Stand by. Heads up, we've got visitors. Gamma. Rearming complete, sir. Trebuie să schimbăm Gamma, dacă se-mi pune treaba, măcar să fie toți aici. Engaging now, sir. Support, pleacă. Roger, sir. On our way. Nu, abort. Rearming sequence aborted. That's affirmative, sir. Wow! Shit, toată alfa e moartă în afară de mine. Fuck. Ok. Încercăm din nou. Installation Jotunheim. You're ordered to power down and surrender. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. E un plan stupid. If you do not break off your attack, we will open fire. O să încerci să distrugă alea când sunt oprite acolo. Siguranță se meargă bine pentru mine asta, da. Pentru că vreau să le distrug. Cel puțin hangarele. Nu hangarele, New hostiles in the area. Containerele. Ia să ajut totuși un pic aici. Că se poate. Jesus fucking Christ, Delta 4. Sorry, Beta 4. Adică... O să am nevoie de el, pun pariu, așa că... Installation Jotunheim. You're ordered to power down and surrender. Eu să mor ca bou în primul schimb de rachete. We no longer recognize the GTA's authority in this system. If you do not break off your attack, we will open fire. Îmi place vocea asta.
Nu-i rea. Very well. Pilots, begin your attack. Enemy wing just arrived. It's fine. Eu am nevoie de scutură acum, dacă e să fiu eu primul care vine la harță cu ăștia. Miracol! Ai noi și nu s-a vaporizat instant în primul schimb de foc. Ok, voi vă descurcați cu aia. Eu am o misiune secretă. Fuck. Delta 4. Dacă mi-ați dat un bombardier! Shut up, all of you. Ok, 60, 60, 40, 40, 40. Asta are mai mult armă rachete. Ce rachete pot să-mi pun aici care să mă ajute pe mine? Pot să-mi pun disruptorul dacă chiar vreau să-i opresc pe aici. Cred că o să încerc să iau disruptorul. It's fine. Cât de din astea pot să iau? 15, what the fucking do? Sunt atât de puține rachetele astea. Sunt atât de puține. Antibombardier totuși ar merge, dar numai 8. No, 8 din astea înseamnă 16, fine, ok. Installation Jotunheim. You're ordered to power down and surrender. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. Cred că mi-a pierdut armele în ceva break off your attack, we will open fire. Very well. Pilots, begin your attack. Sincer, trebuia să trimite și voi un crucișător adevărat. Ceva! Heads up, we've got visitors. Yeah, of course we do. Dacă n-am avea noi vizitatori... Un pic de motor totuși să avem, n-ar strica. Deci la 1500 putem să punem ținta pe el. Are rost să spun. E cine-i bow și-a dat 2 Phoenix-uri pe undă ăla. Ah, well, putem întotdeauna să luăm mai multe Phoenix-uri. Stupiți! Puse tunurile astea! Dacă ar fi bine, dar nu trebuie să fie. Unde e? Știu că e acolo. Au, au. Spune că îl nimerește. Și-l omoară. Cool. Au, au, au. New hostiles in the area. Vă descurcați voi, nu? Serios, ai puțin pe ăla? Au. Nu pot să stau acolo. Și căcatul ăsta refuză să pună ținta pe ceva care m-a interesat pe mine. Heads up, we've got visitors. It's fine.
Eu am nevoie de armament. Support ship being deployed. Good work, pilots. The fighter cover is down. Deploying bombers now. No! Zeta and Omicron, wings reporting. Targeting the cruisers. Dacă putea să pui ținta pentru sparlele mai repede. We have the technology, the resources, and the skill needed to get the Terran race back on firm footing. You can't afford to throw away your best hope for the future. Rearming complete, sir. Between the war with the Vasudans and the war with the Shivans, the GTA is on its last legs. The best intelligence forecasts only give the GTA 2 years before it disintegrates. The only organization capable of restoring order is the GTI. You need our help. Ce nu cred că o să... God. Fuck. Nu mă las. Ok, am un nou plan. Planul e bun deocamdată. Trebuie doar să lansez ăsta înainte să moară toate fightele lor. Installation Jotunheim. You're ordered to power down and surrender. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. If you do not break off your attack, we will open fire. Na, și ce dacă? Very well. Pilots, begin your attack. Am un nou plan. Planul e să vin de sus, de unde teoretic e mai greu de nimerit, nu chiar o linie aliniată. Heads up, we've got visitors. 1500 de metri, trebuie să ne apropiem de alea. Mai greu. Mai greu. Ieri eu ieșit la plimbare. Meh. Watch your back, sir. Să vedem dacă una e destul. Spune că e destul. Nu e destul, am nevoie de două. Ok? Vreau să faci full speed, jocule. Cargo 3. Aveți voi noroc că n-aveți bombe în cargo-ul ăla. Enemy wing just arrived. Vă descurcați voi. Probabil. I'm out. Mi-am făcut treaba. I'm losing systems. Help me out. Vine acum, vine acum. New bandits in the area. Trebuie să bag niște viteze. Support ship being deployed. Am ce urmează turile astea. Că dintr-o dată nimerezi tot și toate. Nu tu, ăla. Oh shit, oh shit. Good work, pilots. The fighter cover is down. Deploying bombers. Rearming complete, sir.
Fără probleme v-ați descurcat. Zeta and Omicron, wings reporting. Targeting the cruisers. Dăm naiba turela care trebuie. Fute mașini. Command, you're making a terrible mistake. We have the technology, the resources, and the skill needed to get it. Momentum, există un buton care mi-a rezolvat problema. Butonul specific de țintire pentru nebase. Targeting target, subsystem in reticle șifră. Between the war with the Rasputin and the war with the Shebans, the GTA is on its last legs. The best intelligence forecasts only give the GTA 2 years before it disintegrates. The only organization capable of restoring order is the GTI. You need our help. N-am chef să pierd. Nu aia vreau să fac. N-am chef să pierd atât de mulți din ai mei pentru bătălia care o să vină. Hai, rămânem așa când o să fugă am destul rachete să rup pe aia. Fine. It's fine. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. If you do not break off your attack, we will open fire. Yeah, no, very well. Pilots, begin your attack. Știi ce mă plâng? Am murit de 2 ori doar de la turelele alea și de... Oh, dar mi-e frică de voi. Răspunsul este da, mi-e frică de ei, că sunt periculoși, știi, călușii ăștia. Cu super turelele lor. Și cu crucișătoarele la care stă acolo. De ce n-am putut să atât crucișătoarele? Ce vede? Ne era frică că o să vină ăștia să ne rupă? Și-a luat o rachetă în boșe încă întreg. E sigur? Cred că dacă pot să lasez niște rachete de pe aici. Come on! De ce să nu facem asta? Dacă se poate, se poate. Bine, 3 deja și-a luat prea mult damage. Heads up, we have company. Să fim, o rachetă anti-bombardiere în bord. Enemy wing just arrived. E după. Și-o blocat aici sub. În direcția aia trebuie să ducem acolo. Acolo e bătălia. Alpha 2 e mort. Bine că am dat restart-ul degeaba. Good work, pilots. The fighter cover is down. Deploying bombers now. Și căcatul de Hercule, că nu e atât de bun, doar care rotă un rachete. Nu era murit, mei. It's fucking cool. Zeta and Omicron, wings reporting. Targeting the cruisers. Come on, you're making a terrible mistake. We have the technology, the resources, and the skill needed to get the Terran race back on firm footing. You can't afford to throw away your best hope for the future. Watch me. Between the war with the Vasudans and the war with the Shebans, the GTA is on its last
The best intelligence forecasts only give the GTA 2 years before it disintegrates. The only organization capable of restoring order is the GTI. You need our help. Am nevoie de niciun ajutor, special de niște trudători. Iată, problemă rezolvată. Bonus objective complete. Aha! Știam eu pe obiectiv bonus. Cred. Support ship being deployed. Cam, dă-mă mai aproape. Așa. Și facem damage măcar. Da, gata, suntem aici. Excellent work. Jotunheim's defenses have been destroyed. Target the installation and fire at will. E sigur de asta? Come on, listen. We have the prototype. It's ready to deploy. You can end the Vasudhan war within a matter of weeks, months at the most. The victory is assured. You can't simply ignore that. Heads up, we have company. It's not my call. Times have changed, Jotunheim. We're no longer at war with the students. We're allies, not enemies. Și alte astfel de minciuni? We're allies in name only. No ceasefire is only going to last until one race recovers enough to strike the final blow against the other. If one of our species has to be destroyed, let's make damn sure we're the ones alive at the end. Madam Pilot, surely you can see what's going on here. Think of your friends, your loved ones, who fought and died for 14 years to support the Terran cause. Now your commanders want to throw away everything they stood for. Pilots, you will ignore the Jotunheim transmissions and focus on your mission objective. Mai încercăm. Didn't mention the briefing. Surely. Complete your mission objectives, pilots. That's an order. Și dacă pune ținta pe căcatul What ăla. about the orders of the past 14 years? Huh? What about everything we fought for? My fiancé was on the Eisenhower, damn you. Terran paranoia. How typical. Be glad that our governments have risen above such sentiments, Black One. What the fuck? So freely. Cam așa mătă de turele. Look at your own treacherous parliament, you sand-eating sod. Then tell us we're not paranoid. What are our orders, Jotunheim? Zeta Wing, remain at your post. Zeta! New bandits in the area. Că cam așa în turelele alea care dintr-o dată remenesc totul și fac o tonă de damage. Installation Jotunheim, you're ordered to power down and surrender. Shut up. Negative, Command. We no longer recognize the GTA's authority in this system. If you do not break off your... Faza e că toată harta asta e oribilă, că e plin de turele peste tot și dacă devii dezorientat un pic, dintr-o dată te trezești în mijlocul turelelor și nu poți să fugi, că căcatul ăsta de Apollo de Hercule e o navă de căcat, că n-are viteză de Very well. Pilots, begin your attack. Și scuturile nu sunt atât de bune, deci fuck me. Să stăm la misiunea asta. Enemy wing just arrived. Și targeting-ul e complet de căcat. Cel mai aproape, ăla e cel mai aproape. De ce pe țintă pe altceva care nu e cel mai aproape? Trebuie să fie de joc de căcat. Da. Come on! Apollo e un vehicul de căcat care e bun numai la distrus nave mari. Și atunci îți iei un bombardier și ai bombe anticrucișătoare, deci tot acolo e. Oh, dar nu, dar poți să trag cu laserul ăsta așa un pic.
I-am luat ăsta degeaba, că pătresc. Enemy wing has just arrived. On the way! A început să tragă iar. Nu, ăla e cel mai aproape, firai tu să fii de joc idiot. Când hangarul e în stânga și tot ești în hangarul ăla, poate să fie ăla cel mai aproape. Q înseamnă cea mai aproape țintă. Ăla era cel mai aproape. Dar nu, jocul vrea să îmi pună ținte pe tot felul de căcaturi. Și bineînțeles, e și căcatul ăla de shipyard acolo. Te mai și ars prea aproape de căcaturile astea de crușătoare. Că Doamne ferește, ne distrugem noi înainte. Come on, mor odată. Înțelegeți ce au ăștia pentru dificultate absurde și complet animerală? Alpha 2 e mort iar! Au! Idioților! Nu puteți să distrugeți și voi un distrugător pe aici? Răspunsul este nu, bineînțeles că nu putem distruga un distrugător aici. Bun. Good work, pilots. The fighter cover is down. Deploying bombers now. Ia, să spuberăm pe aia. Zeta and Omicron, wings reporting. Targeting the cruisers. What the fuck, cum n-ai murit? Command, you're making a terrible mistake. We have the technology, the resources, and the skills needed to get the Terran race back on firm footing. You can't afford to throw away your best hopes for the future. Between the war with the Vasudans and the war with the Shebans, the GTA is on its last leg. The best intelligence forecast only gives the GTA 2 years before it disintegrates. The only organization capable of restoring order is the GTI. You need our help. Shit. Shit! Scăpa vreunul? Aha, ăla. Ok. Plecăm pe aici. Support ship being deployed. Voi puteți plecați. Sa, turelele astea. Într-o dată, turelele astea nimeresc pe tot. Că nu, e super secret. Super secret. Agent secret. Cu super tehnologie avansată. Jotunheim's defenses have been destroyed. Target the installation and fire at will. Watch for enemy reinforcements. No, deja avem 3 morți. Command, listen. We have the prototype. It's ready to deploy. You can end the Vasudan war within a matter of weeks, months at the most. But victory is assured. You can't simply ignore that. New hostiles in the area. It's not my call. Times have changed, Jotunheim. We're no longer at war with them. We're allies, not enemies. We're allies in name only. You know this ceasefire is only going to last until one race recovers enough to strike the final blow against the other. If one of our species has to be destroyed, let's make damn sure we're the ones alive at the end. Terran pilots, surely you can see what's going on here. Think of your friends, your loved ones, who fought and died for 14 years to support the Terran cause. Now your commanders want to throw away everything they stood for.
Pilots, you will ignore the Jotunheim's transmissions and focus on your mission objectives. I don't know, Command. They didn't mention any of this in the briefing. Surely... Complete your mission objectives, pilots. That's an order. What about the orders of the past 14 years? Huh? What about everything we fought for? Fuck everything we fought for. On the Eisenhower, damn you. Terran paranoia. How typical. Be glad that our governments have risen above such sentiments, blind one. I would not pardon you so freely. Go look at your own treacherous parliament, you sand-eating sod. Then tell us we're not paranoid. What are our orders, Jotunheim? Theta Wing, remain at your post. Theta! Predator! Gamma Wing has arrived. Delta Wing has arrived. Awaiting orders. Oh, Pilots, we can't afford to lose momentum now. Attempting to redirect additional forces to your position. Stand by. Engaging now, sir. Credeam că doar fucking un singur... Na, credeam că a distrus deja toate fighterele astea. Pare că răspunsul este nu. Nu ăla-i țintă, idiotule. Watch your back, sir. Mă, ta, dă misiune. Jesus, da oribilă misiunea asta. Ia ne, meciurele pe care nu poți să pui ținta cum trebuie. Și nave de căcat pe care trebuie să le zbori. Păi mi-ar fi dat un bombardier, ar fi terminat eu baza asta de mult, nu? Să mă prim în căcatul ăsta de Hercule. Iată, dacă mă gol nu mai luăm Hercule, e clar, e căcat. Să merită piese de timp. Ah, shit, am intrat în zona turelor, asta e problema. Bag o dată viteză, fițar Hercule, udă râs. Toată lumea a atacat și Jotunheimul. Ce dracu trage, mă, așa în mine? Allied forces, the cavalry has arrived. Du-te, mașini, mătă! Ho, să stau în sturul tău să trag! Bringing full turret barrage to bear on the Jotunheim. Puteai să vii și tu fucking mai repede! Lăsați pe noi cu fucking fighterele aici. Încercăm să facem ceva la căcatul ăsta de super OP. Super stație OP. Engaging now, sir. Da, da, lumea, luptați ce puteți. Enemy wing has just arrived. Well, n-am bombardiere, fine. Yes. Jotunheim Assault Force, this is the Soyakaze. Be advised, our coast slicers report a large rebel force en route to your position. Destroy the Jotunheim ASAP. Epsilon Wing. Acknowledge, Soyakaze. The Jotunheim has gone critical. Iar e unul în curul meu, băga mea-și pula în măta de joc. Da, ne, trebuie să fii cu Hercule ca să nu poți să faci nimic. Come on, și suntem pe easy. E pe fucking dificultate easy. Pe normal am fi mort deja, se pare, nu? Aoleu. Ce mișto e să vezi roșu constant. Ce mișto e să vezi roșu constant. Și bineînțeles mai există jocuri și acum care fac chestia asta. Și ironic, jocuri făcute de idioți care abar n-au ce leagă să fac. Hai băi, cu tot, dați odată în... Sorry, Command. We're going to win this war whether you like it or not. It may take a generation or two, but the Terran race will emerge victorious. The Jotunheim has jettisoned escape pods. Do not engage the pods, pilot. We'll send in a team of transports to capture them. Support ship being deployed.
dată muniția aia. Aoleu, până vine ăla căcatul ăla. Urâtă misiunea asta. Oribilă chiar. N-am să mă licez, nu mă nimeresc cu unul singur. Rearming complete, sir. Eat some shit, you fucking dick. The Jotunheim has been destroyed. Fucking în sfârșit! Comandă, e sigur că nu vrem să distrugem pe fraierii ăștia? Engaging now, sir. I'm picking up an enormous jump signature here. Oh, the readings are shit. off the scale. Beam turrets, eu văd beam turrets acolo. Something's giving off Shivan electronic signature. Request status update. All units return to base immediately. Do not attempt to engage that ship. Am plecat. Nu mă interesează dacă n-am făcut toate misiunile secundare, misiunea asta, fuck it. Am pierdut toate, doar 2 fighter au scăpat de aici din 6. Jotunheim has been destroyed, and with it, most of the GTI's weapon prototypes and technological research. Unfortunately, our attempt to decapitate the GTI leadership failed, as some of the officers aboard the installation were able to escape its destruction and evade capture. Worse, the insurgents have a new super weapon at their disposal. The vessel that retrieved the Jotunheim's escape pods is a juggernaut of incredible proportions, capable of annihilating one of our cruisers in a single shot. Firepower of this magnitude has heretofore been seen only on the SD Lucifer. Reconnaissance wings have already been scrambled to track and identify this new class of ship. Admiral Tess has informed me that our squadron may be called up to attack the super destroyer at any time. Care e scadron? Că numai eu am supraviețuit acolo. Abia. Și da, există... Yes, there's more, keep playing. Continuă să joci. O să mai ai astfel de misiuni oribile, în care îi prinde turele care te nemeresc instant. Jesus fucking Christ. Să zicem. Nu mă interesează, gata. Aici terminăm stream-ul pe ziua de astăzi, că nu mai pot. Nu mă interesează. O să continuăm pe vineri, poate, sau dacă nu săptămâna viitoare. Mai facem o pauză înainte de Freespace 2, că... Oh my god, ce oribil a fost misiunea asta! Fucking oribilă! Una dintre cele mai de căcat misiuni pe care l-am jucat în toate jocurile astea până acum. Sper că v-am rău stream-ul pe ziua de astăzi, tovarăși. Mâine, Fantasy General 2, la fel și poimine și răzpoimine. Seara bună, tovarăși!